ales președinte de ședință pentru 1 septembrie, ne-a informat că nu poate participa astăzi, deci urmare trebuie să alegem un alt președinte de ședință. Pentru început, vă supun aprobării procesul verbal încheiat la ședința ordinară a Consiliului Local din 30 august 2018. Cine este pentru? Dacă sunt obiecții. Da. Am eu obiecții, înainte de a fi dat afară, nu sunt transcrise exact trebuie de după caseta video, după ce discuții au fost. În ce sens? Deci vă rog urmăriți și să vedeți cât am în minute. Sunt foarte multe care de acolo. În regulă. O să verific. Și dacă nu se vorbește peste sau se înțelege, atunci am putea consemna. Cu precizarea că o să facă repetele necesare, sunt mă rog procesul de bani chiar la ședința trecută. Cine este pentru? Mulțumesc frumos. Procesul de bani a fost încheiat. Dau citirea ultimei de zi. Proiect de hotărâre privind alegerea doamnei consilier Căruia Călăduța, președinte de ședință pentru 1 septembrie 2018 și a domnului consilier Isai Crăduc George, președinte de ședință pentru 1 octombrie 2018, inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Târgoviște în Consiliul de Administrație ale Unităților de Învățământ din raza administrativă teritorială a orașului Târgoviște pentru anul școlar 2018-2019. Inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli la SC Compania de Utilități Publice Târgoviște, inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării manifestărilor dedicate Zilei Mondiale Educației 5 octombrie și Acte Internaționale a Persoanelor Vârstnice în 2 octombrie. Inițiator, primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării administrației publice locale la organizarea competiției de mountain bike, tip cross și maraton, călătorie în cer și pământ, în colaborare cu SNSSA, sucursala Salina Târgoviște, inițiator, primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea concesionării prin negociere directă a terenului în suprafață de 6,31 pătrați pentru extindere spațiu aferent imobilii situate în orașul Târgoviște, strada Cenegri, bloc A2, apartament 2, județul Bacău, inițiator, primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea concesionării prin negociere publică, prin licitație publică, a unui spațiu, având destinația cabinet medical, situat în imobiliu din sala Sfărineanu, numărul 1, oraș Târgoviște, județul Bacău, inițiator, primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorului economic actualizat, de abilitate străzi în orașul Târgoviște, județul Bacău, finanțat prin Programul Național de Dezvoltare Locală, sub programul Regenerare Urbană a Municipiilor și Orașelor, inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local, inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților orașului Târgoviște în adunarea generală a acționarilor a Societății Comerciale Compania de Utilități Publice Târgoviște S.A. și aprobarea contractului de mandat, inițiator viceprimarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților orașului Târgoviște în adunarea generală a asociațiilor a Societății Comerciale Târgoviște Fonseca S.R.L. și aprobarea contractului de mandat, inițiator viceprimarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al orașului Târgoviște, inițiator viceprimarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat între orașul Târgoviște și Fundația Prefesor Mezveția în vederea implementării proiectului, construire teren multisport la școala gimnazială numărul 1, oraș Târgoviște, județul Bacău, inițiator primarul orașului Târgoviște. Proiect de hotărâre privind schimbarea denumirii unor străzi și a unei piețe din orașul Târgoviște, județul Bacău, inițiator primarul orașului Târgoviște. Informare privind organizarea manifestărilor culturale prejudicate de sărbătoria Zilei Vânătorilor de Munte 2018. Informare privind organizarea manifestărilor culturale artistice Zilele Orașului Târgoviște, ediția 18. Punctul 17. Întrebări, interpelări, răspunsuri. Fac precizarea că punctul numărul 8 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor economice actualizate aferenți proiectului de abilitate străzi în orașul Târgoviște, județul Bacău,
finanțat prin Programul Național de Dezvoltare Locală cu Programul Regional Urban al Municipiilor și Orașelor, a fost retras de inițiator. Vă supun aprobării ordinea de zi. Cine este de moment de observație. Doamna președintă de ședință vă datorează ceva, o parte din indemnizația ședință, pentru că, cum să spun, i-a slat din atribuțiune. E adevărat, dar ne-am avut președinte până... Se așezase deja. Hai, modificarea schimbării, înțelegem, dar după ce trebuie să și primul, da? O să fie prezentat în ședința de astăzi. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Dau citire primul punct. Proiect de hotărâre privind alegerea doamnei consilier Leoleana Renunța, președinte de ședință pentru luna septembrie 2018 și a domnului consilier Isaie Crăducu George, președinte de ședință pentru luna octombrie 2018. Avizul comisiei juridice este aprobat. Mulțumesc frumos. Sunt date observații de făcut. Dacă nu vă supun aprobării primul punct de pe ordinea de zi, cine este pentru? Unanimitate, proiectul de hotărâre a fost aprobat. Vă mulțumesc. Dau cuvântul doamnei președinte, doamna consilier Leoleana Renunța. Bună ziua și, așa cum a spus și colega mea, voi citi, vom dezbate împreună sub celelalte puncte. Aș dori la rugămintea domnului Iunțu, deoarece timpul din tata are o problemă personală, să trecem, dacă sunteți de acord, la punctul numărul 10, 11 și 12. Supun la vot. Cine este pentru? Voi da citire punctul numărul 10 din ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților orașului Târgu Ocna în adunarea generală a acționarilor a societății comerciale Compania de Utilități Publice Târgu Ocna și aprobarea contractului de mandat, inițiator viceprimarul orașului Târgu Ocna. V-aș ruga să permiteți înainte de a se pronunța pe celălalt de comisii, să fac câteva precizări în legătură cu cele două proiecte de hotărâri, pentru că am înțeles că în comisie nu s-a înțeles exact care este menirea acestui proiect, acestor două proiecte. Și vă supun atenție faptul că în urma întâlnirilor pe care le-am avut în cadrul ședințelor adunării generale, deci altă la cele două societăți, au existat unele discuții pe marginea participării în totalitate a unora dintre colegi, cât și cealaltă problemă referitoare la mandatul pe care trebuie să îl primească fiecare membru acționar din partea posibilului local. În aceste condiții, eu nu am făcut nimic altceva decât să vin în fața dumneavoastră și să vă supun atenții variantele care le putem aproba astăzi. Fie forma care a fost și până acum, prin ideea de a participa la, și la o adunare generală a acționarilor și la cealaltă, tot efectivul, fie împărțirea, nu știu, mandatarea prin reprezentanți din rândul consilierilor fiecărui partid o parte către cele două societăți comerciale. Acesta este, de fapt, scopul acestor două proiecte de hotărâre și aș vrea să îl luați ca atare. Nu e niciun fel de noutate de altă natură, nu am venit cu modificări, pentru că ordonanța de urgență 109 din 2011, modificări și completări ulterioare, stabilesc niște condiții, niște criterii și obligativități, dacă vedeți, pentru acționarii acestor
societăți comerciale care sunt înființate pe lângă oarele. Ca președintele comisiei aș vrea să respectăm un pic regulamentul ca să se înscrie la cuvânt fiecare, ca să putem, domnul. Dacă sunt discuții pe această temă, domnul Rusu, vă rog. Dacă proiectul de hotărâre inițiale dumneavoastră nu trece, sau trece, dacă trece, trece, dacă nu trece, ce să mai votăm altceva? Nu, nu a fost. Dacă să mai votăm și alte variante, ce să mai votăm? Dacă vedeți de zăloșii. Da. Era vorba de acel mandat despre care a făcut referire și domnul Roșeț și care, într-adevăr, este trecută și cu ordonanța corporativă, prin care Consiliul Local mandatează membrii acționariatului să se desfășoare activitatea conform unui mandat de putere de cine. Mai dorește cineva să... Vă rog. Da. Eu nu vreau să fac parte de niciun AGA, niciun institut, nici de la Conseta, nici de la CUP, pentru că mi-aduc aminte că la o ședință tot așa în care am trecut, domnul primar spunea că atenție, vi se întinde o cursă. Nu vreau să ajung la curse de genul ăsta, vă spun. De asta vreau ca pe mine să nu mă numărați la printre mâinile și nu e necesar să fie 6-7. Mulțumim, domnul Consiliu. N-am aflat comisiile ce au spus. N-am aflat comisiile ce... Comisia juridică? Juridică am spus, dar celelalte comisii. Comisia economică a defavorabil, un vot pentru, două abține și un vot, și două vorbări împotrivă. Comisia economică a abține favorabil, dar punctul de vedere, dacă poate n-am înțeles cum trebuie, a fost legat de faptul că tot cei 17 ne vedem obligați, din punctul nostru de vedere, face parte din aceste adunări generale, având în vedere faptul că de la înființare cele două societăți sunt în subordinea Consiliului Local. Suntem acționari. Cred că până la urmă e datoria noastră, eu așa am înțeles. Și colegii mei au avut același punct de vedere. Și tot ne dorim ca cei 17 să-și exercite atribuțiile având în vedere statutul societății. Deci fii prezenți și în societate. Și în societate și cealaltă. Între Consiliul Local. În punctul de vedere al legii comisiei. Nu am înțeles. Nu am înțeles. Nu am cu propunerea care a fost inițială. Singura chestiune care a apărut în plus e vorba de mandatul la care... Că de la înființare nu a fost înțeles. Bine, pe locul născrisă. Da. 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 Dacă mai sunt alte discuții, comentarii, dacă nu să trecem la vot, supun la vot, cine este pentru? Deci, în varianta cu tot, am și lăsat de a putea hotărâ aici. În varianta cu tot, varianta domnului Dumnezeu. Supunem la tot varianta asta. În varianta care am propus-o eu. Trebuie supus la propus-o. Dar n-am propus-o. Trebuie variante. Nu e una singură. Noi o alegem varianta care o stabilim. Cu participarea tuturor, ambele... Da. Supuneți la vot cu participarea tuturor membrilor Consiliului Local. Cine este pentru? Împotrivă? Domnul Roșeț și domnul Măciucă? Obține. Domnul Bucur? Abține. Am întrebat, îmi cer scuze, cred că nu m-am tot auzit. Abține? Eu mă abțin pentru că intenționez să încep o activitate de societate comercială pe care o am și atunci o să apară o conflict de interese. Să fiu și naga ca acționar în una dintre ambele companii, de fapt, până la urmă, și în propria societate. Și atunci, ca să nu nasc conflict de interes cu oane, cu ești că era sau așa, nu desfășurați, să-i înregistrați? O să. Pentru că dacă erați, nu era nu așa, nu era problemă. Așa am fi toți. Nu, ar fi și domnul intenționez să
și atunci de ce să nu beneficieze că pentru au fi, ar fi toți, ar fi grozav, ar fi domnul grozav, ar fi domnul Antochia, știu eu, ar fi... Fiecare votează după cum, după cum cunoaște legea și pot, și evaluează consecințele. Și o să discutăm, de exemplu, și la subiectul ăla cu călătorie între cer și pământ și acolo voi fi nevoit să nu-mi exprim deloc votul. Pentru că în filozofia interpretărilor ANI, acum, dacă ai avut, ai fost în șef de unitate la Salina, termen de 5 ani în urmă, este conflict de interese dacă votezi în partea asta la altă să aibă ceva relații comerciale cu Salina. Și așa că vând de vânt, acolo o să fie vot de exprimat. Din păcar abținere. Da, spun că. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Varianta... În varianta, toți cei 17 consilieri s-au făcut parte din adunarea generală a acționarilor la 10 companii de unități publice. Punctul numărul 11 este asemănător, proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților. Păi a fost pentru... Separat. Păi cu toate, da. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților orașului Târgu Ocna în adunarea generală a asociațiilor, a societății comerciale Util Conseca SRL și aprobarea contractului de mandat. Discuții, dacă sunt pe această temă, cred că... Comisiile? Comisia economică, la fel ca și la precedentul punct, adică un vot pentru, două abțineri, două împotrivă. Exact, înțelegerea sunt pe aceleași, bineînțelegerea, cred că a conținut. Dacă nu mai sunt alte discuții, supun la vot. Cine este pentru? Pentru varianta, suntem toți. 2, 6, 17. Cine se abține? Domnul Bucur. Împotriva? Domnul Roșesc și cu domnul Roșesc. Proiectul de hotărâre a trecut. 12. Cu 12 voturi pentru. Cu abținere și cu împotriva. O secundă, dacă ne vedea, trebuie să trece la un deset. Da. Vă rog, domnul. Nu ține, am înțeles că domnul Bucur și domnul Sărindel Mănăcică nu vor să facă parte din anul. Nu știu dacă aveți cum să nu mai se spate din aia. Sunteți consilieri, consiliul local, hotărât, că tot consiliul este acțion, este membru ADA. Și trebuie N-ai cum să existe. Chiar dacă nu vreți să participați, membru ADA să vreți să fie. Și vă supuneți, uitați-vă pe orice, așa e logic să fie, n-aveți cum. Dar cum ai renunțat, domnul consilier? Logic, cum ziceți dumneavoastră, legal cum este? Dar unde mai scriem în lege, domnul profesor? Mai ne uităm în lege, că nu e obligat. N-am v-am prezentat atâtea ori. Am făcut scris la... Proiectul a fost aprobat cu 12 voturi pentru, abținere și 2 împotrivă, cu... Deci toți cei 17 consilieri vor face parte din... la societate, din ADA. Proiectul numărul 12. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al orașului Târgu Ocna. Avizul Comisiei de Muncă este pentru vot. Comisiile, ca la punctele anterioare, pentru că sunt legate. Nu cred că mai sunt discuții. Da, aici am modificat, am completat, am modificat articolul 53, în care am adus în, ca și obligațiile concilierilor, prevederile din ordonanța corporativă nimică, ceva legat de actul de naționaliat. Dacă nu mai sunt alte discuții, domnul Iaru, vă rog. Da, e după modificare, iar cine și eu cu propunere, cred că s-ar încadra la articolul 53, alinea 3, deci va fi un alineat peste, persoane care participă la ședințele Consiliului Local.
Da, de coare, conform legii 215, sunt publici. Dar aici trebuie făcute niște amendamente, ca să știi, adică cei care participă să discute pe subiectul hotărârii respective. Nu ne aflăm în treabă, așa că ne dăm în cap cum v-ați așa. Eu, din păcate, am început în procesul verbal, s-a întâmplat la ședința trecută și lumea se pierde, se poate întâmpla așa și așa. De asemenea, președintele comisiei de ședință la început să stabilească prevederea reprezentanților, precum și timpul alocat acestora. Pentru că îi vine pe parcursul ideii, iar el sare peste tine, iar, dom'le, ai 3, 5, 2 minute să stabilim, spuneți despre ce e vorba. Și oricum e cu pilul de noi de hotărâri, ceea ce spun ei, de sugestii, și de asemenea persoanele care pe acela ședință trebuie să respecte regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local, în cazul în care președintele ședință constată că o persoană a încălcat regulamentul, va dispune avertizarea și în ultimă instanță evacuarea acelea. Dacă rămâne pe modificarea acestui regulament. Deci s-ar încălcat la numărul de la articolul 53.3. Avem 53.2. 1 și 2. Într-adevăr, la ședința trecută au fost discuții în acest sens și ne așteptam ca acest regulament acum să fie cu aceste modificări. Noi am discutat de acest timp limitat și din cât îmi aduc și eu aminte, noi am hotărât într-o ședință, cred că nu poate spune doamna secretar, acel registru al cetățenilor care se înscrie și să-și spună doleanțele. Dacă nu se rezolvă, eu știu, un termen de o lună la solicitarea care a făcut-o, atunci să vină, nu se deranjeze așa toate ședințele. Deci cred că ar fi bine să modificăm regulamentul în acest sens. Da, sigur că da. Tot ca o completare la propunerea pe care a făcut-o domnul Iaru, eu aș vrea să vă reamintesc și să redau atingerea prevederile articolului 53 aliniatul 2 și o să facem și o scurtă discuție pe marginea acestui aliniat. În ideea de a înțelege fiecare și ar vrea să știm că fiecare președinte mi se pare responsabil de felul în care decurge lucrurile de unei reședințe. Și aici, în funcție de felul în care îi vom tolera pe unii dintre cetățenii care vor veni, dacă într-adevăr sunt probleme care se fac obiectul analizei în Consiliul Local, e o problemă a orașului, o primim cu multă deschidere. Dar dacă vin să le facă alții ordine și să intervină în cuvântul pe care l-au consilier, nu mi se pare în regulă. Deci dați-mi voi să vă citesc și facem mențiunile pe parcurs. La lucrările Consiliului Local pot asista și lua cuvântul fără drept de vot prefectul, președintele județean sau reprezentanții acestora, reprezentanții ai Parlamentului Românii și ai Guvernului și ai servicii publice de concentrate ale Ministerului și ale celorlalte organe centrale din unitățile administrative teritoriale, problemele ce privesc domeniile de responsabilitate. Deci că toate au legătură cu partea de administrație pe care aceștia le coordonează. Precum și persoanele interesate, invitate de primar. Deci trebuie să treacă prin filtru executivului, a primarului expresă, acele persoane care fiind cu anumite probleme, care există posibilitatea să spună, dar nu ai acceptul vinul când adevăr o problemă care îi interesează și Consiliul Local. Poate participa la ședință așa cum prevede în regulament orice fel de persoană, dar poate să ia locul pe scaun și să vorbărească felul cum se desfășoară lucrurile ședinței. Fără a interveni de fiecare dată să facă ordine cu noi. Dacă, într-adevăr, e o problemă care îi interesează orășenesc, atunci, cu multă plăcere, cu toată aia suntem aici să ascultăm doleanțele cetățenilor și nu mai atât, important să le și rezolvăm. Dar acele audiențe pe care le-am instituit ca să organizați desfășura încă de anul trecut,
Mi se pare mie că rezolvă parte din problemele pe care vor să le ridice cetățenii. Deci, încă o dată revin și vă rog, fiecare dintre voi, când merge rândul să conducem ședințele de Consiliul Local, dacă vrem să fie ordine, o putem ține și așa cum a precizat domnul Iaru, putem limita durata intervenției pentru un timp rezonabil, sau dacă nu, dăm voie să transformăm totul într-un circ și nu ne se va înțelege nimeni unul cu altul. Deci depinde de voi bună desfășurare a acestor lucruri. Da, cuvântul domnului consilier Maciucaș. Pentru mine fiecare cetățean este important și nu aș pune un filtru da, la domnul primar care să spună dânsul cine vine și cine nu vine în ședință. Da? Okay. Dacă scrie în lege, e lege, domnule. Da. Nu putem modifica legea. Și libertatea este îngrădită. Nu putem modifica legea. Nu putem modifica legea. Da. Nu e niciodată de intercetăm, voie să vină toți, dar poziția trebuie să fie cea... Mă scuzeți. Dau cuvântul domnului, vă rog să respingeți. Dar care era vreo mare problemă să spun domnul Fum? Regulamentul ăsta funcționează de atâția ani de zile. Nu știu de ce s-a venit cu proiectul ăsta de inițiativa asta. Consiliul Local a funcționat. Majoritatea celor care suntem aici au mai fost în Consiliul Local și trecut și elevatul și care au mai fost și cum am fost. Nu au fost probleme deosebite. Dacă vine un cetățean, băi, să știți că e omul că e nemulțumit. Are o problemă de asta, vine și poate nu au putut să o spună la altă parte. Vine și aici spune că nu ne-am mai nici la bătaie, nici mi-am revenit unul la alții. Au venit cu oamenii aia, poate vine cu ideea, au venit cu oamenii aia cu punct la făcere. Până la urmă ne-am înțeles, plin de-am spus despre ce-i tot, dar au plecat, asta este. Care e problema asta să se... Astea sunt problemele orașului nostru, să schimbăm regulamentele de funcționare. Nu știu pe cine preocupă cât uși de puțin din oraș, regulamentul nostru pe aici. Să așteaptă altceva de la Consiliul Local, cetățean. Nu se schimbăm regulamentul, dacă are voie să intre sau să nu intre, sau cine îl aduce, cine îl intre, cine nu. Haideți să nu mai fac ce să schimbăm regulamentul. Pentru ce să schimbăm dacă a funcționat așa 30 de ani și a fost tot bine până acum. Schimbați-o dacă vreți, nu? Altceva trebuie să vă vorbim, nu cu inițiative de schimbare regulamentul și așa. Altele sunt probleme. În orașul nostru. Da. Mulțumesc. Păi, dau cuvântul domnului. Eu, din ce jurisprudență cunosc eu, cred că domnul Proșență vreau să mă corecteze, dar eu știu că este o ordine, o ierarhie de aplicare a normativelor. Prima și prima e Constituția, după aia este legile, după aceea sunt ordonanțele pe urgență, ordonanțele simple, după aia sunt celelalte și ultimele sunt regulamentele. Noi nu putem prevedea în regulament când legea prevede expres o anumită chestiune. Dacă legea 215 a unităților administrative locale prevede că președintele de ședință poate să aplice gradual, sau dacă îi se pare că gravitatea faptului este suficient de mare, poate să treacă direct la excludere. Dacă invitații care sunt participați la ședință trebuie să își depună la primar, să fie acordul primarului și nu știu ce. Noi, Consiliul Local, nu putem modifica regulamentul să grăbim o chestie care este prevăzută expresă de lege. Dacă nu e așa, domnul Roșeț, vă rog, corectați. Atestăm. Mulțumim, domnul Bucur, domnului consilier. Deci, legea prevede 215/2001, articolul 42, ședințele Consiliului Local sunt publice. Nu are nicio problemă. Ce am citat eu este din regulament. Deci regulamentul este făcut de Consiliul Local, nu știu cât ani. Asta nu înseamnă că... nu înseamnă că... Eu am vrut să stabilim o regulă, să fie o disciplină. Nu că nu, să nu vin, să vină 50, 100, câți vor să vină. Dar să fie o regulă, adică și-ți desenezi un reprezentant, să vorbească un zi, să aibă un timp limitat, că vă spun, eu nu m-am simțit comod când am fost președintele comisiei, și doamna profesoară, tot respectul pentru dumneavoastră ei, când aproape m-a făcut incompetent. Și eu am 43 de ani de meserie și cred că acolo mă pricep. Dumneavoastră ei la limba română, eu mă pricep la altceva. Deci nu permit, sau nu permit din cineva să vină să te facă nu știu ce cu noroi aici, pentru că el e de miloșeniți. Asta nu se scoate în evidență, nu neapărat. Să vină cât îți doresc. Mulțumesc.
Dacă nu mai sunt alte discuții, vă rog, o să spun la vot proiectul numărul 12. Cine este pentru? Varianta 1. Deci modificarea articolului... S-a discutat un milion de probleme. O altă modificare ce facem? Cel din documentație. Păi așa, cel din documentație. Documentație, nu cu precizările și cu ce am discutat. Eu am zis destul de bine. S-a discutat mult. Nu ne supuneți la un proiect. Nu trebuie la mătășire. Am supus la vot. Ați spus cine este pentru. Nu știu. Cine se abține? Cine este împotrivă? Nimeni nu a fost pentru. Doamna președinte, numai o secundă. Poate că s-a înțeles greșit. Nu o să funcționeze cele două hotărâri anterioare. Din cele competență sau componența ARA din cele două societăți care le-ați votat. Dacă nu aplicați și modificarea regulamentului, deci cele trei, poate n-ați fost atenți la ce prevede cele trei proiecte de hotărâre. Deci dacă nu aprobați... Păi nu s-au aprobat, domnul Bucur. Nu, dacă nu se aprobă... Punctul numărul 10 și 11 nu s-a aprobat, da. Și... S-a aprobat cu amendament, cu variantă. Variant. Și acum la 12. Dacă nu se aprobă regulamentul, nu cele două hotărâri anterioare sunt în vag. Sunt în vag, sunt făcute degeaba. Acum a fost ilegal, celelalte pregătări au fost ilegale. Adică asta se numește faza legi. Faza legi 2009. Deci, mai înainte a spus că programul este calificat de definiția programului. Noi am discutat, fiecare și-a expus punctul de vedere vis-a-vis mai multe aspecte care țin de regulamentul de funcționare a Consiliului Local. În proiectul de hotărâre, eu nu am făcut decât referire la atribuțiile pe care le avem noi consilierii ca și acționare în cele două societăți. N-am făcut niciun fel de trimitere. Cele două am aprobat ca toți să facă parte și dintr-un consiliu de administrație și din celălalt. Și din cum suntem de acord cu ce am propus acolo. Aspectele care le-au ridicat domnul Iaru, am făcut și eu câteva precizări vis-a-vis de partea publică, ca să dăm câteva explicații în oamenilor. Eu nu le-am cumplit, zic că n-am făcut nicio modificare în regulament. Deci regulamentul strict care e prevăzut în proiect a suferit numai acea modificare referitoare la calitatea pe care trebuie să o avem în cadrul celor două companii. Util Ponseca și... Dar regulamentul era făcut în regulament, era făcut o precizare care nu era actualizată în conformitate cu ordonanța de urgență 109. Și eu asta am făcut. Am luat în ordonanța de urgență 109 atribuțiile pe care le avem noi în mod concret. Am actualizat exact cum colegii care se reactualizează, așa am făcut. Dar trebuie să fie funcționat ca numai secretară. Și în momentul de față, cu modificări care regulamentului, putem aplica punctele 10 și 11. Sigur. Da, pentru că... Să mai impuneze, nu știu ce mai ceva în regulament. ...date la atribuțiile ASA, sunt stabilite în ordonanța de urgență, 109. Regulamentul este ca o completare, pentru că în regulament... Ce te necesar? Era o precizare... Obligatoriu să ne... Este obligatoriu să vă dăm? Vă puteți exercita acele atribuții și în baza legii. Domnul Bucur a spus că o lege primează unui regulament. De acord. Legea care a amendat ordonanța 109 și a și modificat-o și completat-o este legea 111. Nu presupuneți să aprobăm și atâta legea asta... N-am văzut nimic altceva decât să actualizez după ordonanța de urgență atribuțiile pe care le avem noi consilieri în cadrul ACA. Atât de tot, n-am fi primit. Dacă permit o scurtă completare, dacă ați votat împotrivă, cei care au votat la pentru la celelalte două puncte, e ca și cum v-ați contrazice că nu sunteți de acord cu modificarea de regulament. Deși regulamentul, practic, le referă ce spune în lege și întărește, ca să zic așa, cele două hotărâri. Exact. Asta este. E o chestie de consecvență, doar să-i mic altceva. Noi nu știu de ce atâta discuții și atâtea probleme și atâtea inițiative am funcționat până acum și Consiliul și societăți, raport nelegal până acum funcționat nelegal. Și atunci, la ce Dumnezeu noi stăm aici de 3 sferturi de euro pentru că nu știu ce regulă. Supune, doamna, că la vot, când votăm să treacă, nu o să meargă la ce treacă am la aia.
Asta e marea problemă cu regulamente și numai regulamente avem în țara asta, legi care nu se respecte, regulamente și restul nimic. Nu, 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 aș dori să vă rog pe doamna secretar să ne dea câteva explicații, că aici la punctuații ce se numească reprezentații în ANA, la cele două societăți, să aprobe mandatul acestora. Exact. Rămâne acest regulament cu mandat, fără, vă rog doamna, să faceți precizări. Ordonanța de urgență spune că membrii ACA, deci Consiliul Local, desemnează reprezentanții lui în adunarea generală acționară. Numiți reprezentanți, poate să fie unul, doi, trei, sau dumneavoastră ați hotărât ca toți să faceți parte și să aprobe mandatul acestor. Adică o implementare legală cu câteva atribuții și responsabilități care nu ies în afara actului constitutiv al celor două societăți. Dumneavoastră ați aprobat odată prin actul constitutiv ce obligații aveți raportat la cele două societăți. Completările aduse în regulamentului sunt fidele ordonanței de urgență. Dumneavoastră, în calitate de consilier local, aveți obligația de a duce la îndeplinirea acestei obligații în fața acestei ordonanțe de urgență. Regulamentul vine ca o întărire. Mulțumim. Asta nu înseamnă că dacă nu aprobați acest această modificare a regulamentului, nu mai aveți obligații stabilite printr-o ordonanță de urgență. Nu înseamnă că nu mai. Nu înseamnă că. Da, așa am zis. Dacă nu mai sunt alte discuții, supun la vot punctul numărul 12 pe ordinea de zi. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Mulțumesc. Proiectul de hotărâre nu a fost aprobat. Rămâne la forma anterioară. Care trebuie pe toți ceilalți colegii, eu m-am adunat. În baza celor două hotărâri o observeze a se emite contracte de mandat pentru consilierii care au acceptat, sau pentru toți, care se prevadă mandantul și mandatarul. Și mandantul este obligat să se semneze. Este... Păi cum o să, cum o să fie obligația asta, asta mă întreb și eu. Pe voapte te-am prezut. Atât. Păi asta am prezut. S-au împrezut pe voapte. Da, degetul și pus am prezut. Atât. Vă rog să-mi permiteți să... Nu-i chiar așa. Nu scrie așa. Nu-i chiar așa, pentru că într-un contract de muncă, în codul civil, se vede foarte clar că atunci când mandantul îl împuternicește cu niște atribuții pe mandatar, acesta este obligat să-l execute. În condițiile în care nu-l execută, ce face agentul economic, dar cel care mandatează patronul să facă ceva și nu vrea? Da? Ce face pe reține? De ce? E un pic că dacă ești angajat, nu se pare că să accepti și varianta care ți-o pune stăpânul. Faci ceea ce zice. Dar aici nu discutăm despre stăpân, despre nimic altceva. E doar o vorbă de interpretare. Și cu noi, juriștii, dăm interpretări fiecare cum vrea, rămâne cu mandatul aprobat. Doamna președinte. Domnul Muțu, v-am rugat să nu mai interveniți. Să vă dau cuvântul. Vă rog, dar haideți să respectăm, dacă tot am vorbit de regulament, să și respectăm, da? Că așa, dacă vorbim toți, nu o să ne mai înțelegem. O să trecem la punctul 2. Doamna președinte, respectul cuvântului. Vă rog să-mi dați cuvântul. Vă rog tare mult să luați cuvântul, domnul consilier Roșescu. Suntem în limitele regulamentului. N-aș fi intervenit dacă domnul viceprimar Muțu n-ar fi făcut o afirmație care a lăsat scrântăreagă că de lege. Înainte vreme, fostul cod civil, la articolul 969, codul civil din 1865,
se spune așa, contractul este legea părților. Ori, contractul de mandat este tot o legea părților. Respectiv, domnul primar, împuternicit de Consiliul Local, să semneze pentru mandat, iar fiecare consilier care s-a dispus să facă parte din adunarea generală acționată, este cealaltă parte a contractului. Și ceea ce am spus eu rămâne valabil. Deci, este contractul de mandat, este înțelegerea dintre părți. Nimic mai mult, ca să nu facem o teorie. Mulțumim, domnul consilier. Vă rog să-mi permite să trecem la punctul 2 de pe ordinea de zi și v-aș ruga, Caimon, să respectăm totuși ordinea, că nu știu ce s-a întâmplat astăzi, dar e un pic de haos și vă rog, Caimon. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Târgu Ocna în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ din raza administrativă a orașului Târgu Ocna pentru anul școlar 2018-2019. Comisiile? Comisia de Unită a Vizpătorului. Comisia Economică a Vizpătorului. Comisia de Unită a Vizpătorului. Dacă sunt discuții pe această temă... Aș propune să fiți de acord, cel puțin din partea formațiunii pe care o reprezint, reprezentarea să fim pentru anul următor, la fel ca și anul anterior, cu singură modificare, în locul școlii la care a fost desemnat domnul Răgănos, va fi desemnat domnul Mitrofa. Celălalt... Pe acest școală, A fost, mi se pare că la... Nu, a fost? Mă mulțumesc eu. La școala nr. 1, domnul consilier Măciucă, Sâmbel Iuliță și domnul Antoi Cristian. La școala nr. 2, domnul Bucura Ulei și domnul Panțărul Cristinel. La colegi, doamna Barna Liliana, domnul Nusu Mihai, domnul Nusu Costache. La liceul tehnologic, domnul Grozavu Ioan. Și la Vernița, la Maria, domnul consilier Adina Cândilu. Mulțumim! Supunem la vot, la dacă sunt propuneri pentru schimbare? Că dacă ei sunt nominalizați? Nu. Dar fost anul trecut, dacă votăm să fie aceeași, sau la sediu care va să fie. După criteriile stabilite, partidele își propun membrii și vă rog să faceți propuneri la acest lucru. Tehnologic văd aici doi consilieri și nouă, nu? Așa este? Așa este, da, aveți dreptate. La liceu tehnologic? Da, domnul Grozav. Vă rog, domnul... La școala numărul 1 de la PNL, domnul Cristian Tocine. Da. La liceu rămâne la fel. La colegiu. Domnul Rusu. Da. Și la școala numărul 2, pe doamna Leoreanu. Mai este. Văd că nu sunt. Da. Mulțumim, dar, domnul Rusu. Vă rog, domnul. Mai rămâne pe același propune, la colegiu voi fi tot eu și la școala generală, la școala numărul 2, de domnul față. E aceeași. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt alte propuneri, din partea dumneavoastră, propuneri? Rămâneți aceeași? Aveți dreptul la majoritate, ca să spun. Eu, la cel mai bun de bătut, am zis. Și la școala 2 am înțeles că a făcut un lucru de mai mult. Păi îți doi consilieri și numai unul, Roza și Ion. Doi consilieri, domnul Bucur și domnul Anță. Eu ziceam înțeles. Asta era acum. Da, da. Mai e loc la școală. Domnul Bucur a făcut propunerea la pentru doamna Leoleac la școala generală numărul 2. Poate am înțeles eu greșit. Așa. La liceul tehnologic sau în altă parte. Eu am făcut propunerea din partea noastră unde ne interesează. Ok.
Eu chiar sunt foarte fericit. Sunt în consiliul și cu colegii. Partea PSD, vă rugăm să faceți propuneri. De ce nu am colegiul cu genetica? Da. La liceu tehnologic. Domnul Glozavu, liceu tehnologic. Grădinița Ana Maria, Irginea Luminița. Sigur că Da, pe fiecare pe lume. Da. Pune, domnul. Pentru doamna Leoneac.
supunem la vot pentru școala gimnazială numărul 2, doi consilieri. Doamna Leoleacu. Deci, PSD-ul a generat Misai, PNL-ul Leoleacu și alte panțări. Cum este el? Asta faci. Supunem la vot. Cine este pentru doamna Leoleacu? 6, 7, 8, 9, 10, 11 voturi. Cine este pentru domnul Panțăru Cristinel? 5, 4, 5. Eu am voie să vă spun. Cine este pentru domnul Isaic Radu? Isaic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 voturi. Deci domnul doamna Leoleacu și domnul Isaic. Pentru școala gimnazială numărul 1 sunt propuși domnul Antoche Cristian, domnul Măciucă și domnul Bucur. Și supunem la vot. Cine este pentru domnul consilier Antoche Cristian? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cine este pentru domnul consilier Măciucă Sandel să fac să participe la școala gimnazială numărul 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 voturi. Cine este pentru domnul Bucur? 1, 2, da, da, Ramona, da. Păi așa am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 voturi pentru domnul Bucur. Păi, dar unde au votat și pe cine? Au votat și pe cine? Au votat și pe cine? Suntem 15 și 18. Deci, domnul Antoni și domnul Antoni. Și-a mai rămas acum. Pentru Colegiul Național Costache Negri, trei consilieri. Și trei posturi. Cu trei posturi. Nu sunt alte propuneri. Domnul și doamna Barna. Supunem la vot cine este pentru. Care e? Toți, dar toți la fel nu avem unanimitate. Da. Trecem la... Păi, nu știu, proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre? Deci supunem la vot proiectul de hotărâre în forma în care a fost aprobată. Cine este pentru? Abține? Abține, dacă nu s-a părut legul. Abține. 1. Și împotrivă? Deci a fost propunere fără să fie în sală, cu mai multe chestii, da? Nu cine a fost? Împotrivă? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Când trece la punctul numărul 3 de pe ordinea de zi, proiectul de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al SECE Compania de Utilități Publice Târgu Ocna S.A. Dacă sunt discuții, în ședința trecută noi am aprobat bugetul de venituri și cheltuieli pentru dacă mai dorește cineva să intervină, dacă nu supunem la vot. Cine este pentru? Cine este pentru? S-a ține cineva?
Domnul Măciucă. Împotrivă? Trecem la punctul 4 de pe ordinea de proiect de hotărâre privind aprobarea organizării manifestărilor dedicate Zilei Mondiale a Educației 5 octombrie și a Zilei Internaționale a Persoanelor Vârstnice 3 octombrie. Vă rog, dacă sunt discuții, rapid. Aveți un comisie economice aveți favorabil în Comisia politică acordă aviz favorabil în unanimitate de vot. O să dăm cuvântul domnului consilier Nicu Ghiure. Da. Consilia Sopanie, în caz pentru aceste manifestări, sunt foarte mici. Dar asta nu-i cont. Ziua Mondială a Educației se cere valutarea sumei de 5.000 de lei. Iar pentru Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice, 3.000 de lei. 2.500 de lei. În comparație cu cealaltă punct 5, da, la momentul bai de care se vrea să vă la 23.000. O sumă foarte mare. Eu zic să explicăm un pic. Și ce din învățământ? Persoanele Vârstnice? Ce poți să faci cu 2.500 de lei? Nu sunt de acord, dar îi zic o sumă. Da, vă mulțumesc. Dau cuvântul domnului consilier Măciucă. Sunt de acord cu organizarea Zilei Internaționale a Persoanelor Vârstnice și propun ca amendament să se dubleze suma acordată acestor manifestări. Mulțumesc, domnule. Acum mai sunt alte intervenții. Domnul Iaru, vă rog. Poate nu am înțeles suficient să vedeți de bine. Să fac acești bani de aici. Pentru că, conform hotărârii Consiliului Local de anul trecut, erau 11.000, deci era mai mare așa. Dar nu știu. Poate să ne explice cineva și nu tu. O să dăm cuvântul. Sincer, nu știu câți profesori ori fi învățători, le dați câte o înghețată pe banii care nu aveți. În vederea clarificării, am înțeles că e o sumă pentru toate cele trei evenimente, dar nu poate explica domnul administrator. Păi așa cum am propus noi aceste proiecte de hotărâre, prin bugetul pe care l-am aprobat la început de an, la capitolul cheltuieli pe aceste categorii, s-a aprobat o sumă. S-a cheltuit și până la finalul anului nu mai dispune de suma aceasta adunată între cele trei evenimente. Dacă acum modificăm evenimentele și noi suntem de acord să creștem oricare din evenimente sau scădem, dar creștem un eveniment, scade celălalt. Iar în ceea ce privește Ziua Educației și Ziua Persoanelor Vârstnice, sumele sunt cele care au fost folosite și anul trecut și am venit cu aceleași propuneri. Înainte de a-i da cuvântul domnului Rusu, mulțumim. Aș vrea să fac o precizare. În documentație scrie pentru Ziua Mondială a Educației că este doar pentru protocol această sumă, adică nu sunt premii în învățământ. Pentru persoanele vârstnice, într-adevăr, sunt premii. Acum, părerea mea este că este suficient pentru un protocol 5.000 de lei. Nu știu câte persoane sunt în învățământ, dar un 25 de lei ca medie, părmiesc de un suc și de o apă, cred că e suficient. Mă scuze dacă așa am gândit eu, poate nu am toate detaliile, dar o să rog pe domnul administrator să clarifice această situație și apoi o să-i dau cuvântul domnului Rus. Mulțumesc! Ziua Educației a fost organizată în fiecare an la Colegiul Național în sala de sport. Au fost invitați și domnii consilieri din mandatele trecute și cele din mandatul acesta anul trecut și acum 2 ani. Și a avut loc un protocol în care au fost invitate toate cadrele didactice de pe raza orașului Târgovna, inclusiv cele care sunt pensionare și au participat, cei care au fost. Și în cadrul acestui eveniment au fost recompensate cu o diplomă și cu un buchet de flori cadre didactice care au ieșit la pensie până în această perioadă de anul trecut și până acum. De fiecare dată și au fost 3, 4, 5, 10 cadre care și-au încheiat activitatea profesională. De fiecare dată protocolul nu a fost doar o apă și o cafea și o așa, ci a fost un protocol care s-a înglobat perfect în eveniment.
Și a fost un eveniment de da, da. A fost un eveniment, dar atunci a fost așa o organizare cu tot ce le-a ținut de... Iar pentru cea de-a doua acțiune, persoana vârstnică, suntem în parteneriat cu cei de la Direcția Generală pentru Protecția Copilului și a Persoanelor cu Dizabilități și Persoanelor Vârstnice și facem o acțiune în comun. De aceea suma este mai mică, pentru că vin și ei prin acord cu organizare, cu reprezentanți. Și de asemenea am avut valoarea premiilor care au constat în acele biciclete, au fost susținute de către diverse agenții economice din orașul Târgu Ocna. Și atunci, bugetul local, această sumă a fost doar pentru pregătirea evenimentului și diplome și tot în acest eveniment, persoanele care au participat acolo cu acele produse au primit ceva la compensare din ingrediente. Mulțumim, sper că s-a înțeles. Domnul Rusu, aveți cuvântul. Nu, mulțumesc. Domnul Măcică dorea să facă o mențiune. Doar atât, să întăresc ce a zis colegul meu. Dacă vrem educație, trebuie să dăm și banii anunți. Dacă nu, putem da din ce în ce mai puțin și tot așa o să avem. Mulțumim. Dacă nu mai sunt alte intervenții, o să spun. Profesorul mi se părea nimeni. Dacă nu mai sunt alte intervenții, supun la vot că proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine se abține? Împotrivă? Mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. O să trecem la punctul 5 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea participării administrației publice locale la organizarea competiției de mountain bike cross și maraton călătorie între cer și pământ în colaborare cu SNESA Salina Târgu Ocna. Comisiei economice a zis nefavorabil, a fost 3 voturi abținere, un vot pentru și un vot neexprimat, adică al meu personal. Am expus motivele pentru o presupusă incompatibilitate care a fost la o astfel de discuție. Motiv pentru care am expus care a fost opinia comisiei, eu nu știu dacă considerați-vă și retrag în sală să nu fac parte la dezbatere, dar nu o să participe în niciun fel, nici la cuvânt. Am înțeles. Comisia juridică acordă aviz favorabil cu un amendament, ca suma să fie cea care a fost alocată. Mulțumim. Dacă mai sunt alte discuții, propuneri, dacă nu, o să trecem la vot. Cine este pentru? Cele două amendamente. Cu cele două? Da, această ediție a 5-a, a 6-a de fapt, e o manifestare pe care a onorat orașul de Bogna. Și știți și dumneavoastră că în competițiile sportive de fiecare dată trebuie să vii și cu ceva nou. Pentru că un sportiv nu vine să participe la aceeași competiție cu repetiție ani de zile. Și atunci când au fost discuțiile preliminare împreună cu reprezentanții publice și Galina și cu reprezentanții acelei entități implicate în mod de fapt, s-a venit cu propunerea ca anul acesta să se suplimenteze odată numărul de se cheamă probe prin introducerea acelui maraton așa, și creșterea numărului de premiați la probe, scăzând valoarea premiilor. De asemenea, pentru a marca evenimentul și fiind un an centenar și a rămâne un pic acum, pentru că primele ediții au fost doar așa de pregătire, de acum am devenit de tradiție, am spus, haideți ca toți participanții să primească un tricou care să poartă ulterior pregătirea lor fizică. Și tricoul să poartă logo-ul stațiunii, logo-ul SNS și organizatorului mountain bike. Discuția a fost ca SNS-ul să facă achiziția tricourilor și primăria să facă personalizarea lor, să plătim practic inscripționarea.
Ei, diferența aceasta de sumă s-a regăsit în creșterea ei de la 190 ani trecut, la, de la 19.000 la 25.300 anul acesta. Mulțumim! Da. Domnul Nicu Iurea. Vreau să spun că totul suma asta mi se pare enorm de 25.300 de un cont, așa sunt bani care vin luate pe loc. Salina sau Societatea Națională a Sării, Sărău, vin și ei cu bani, cu mult păr sunt rău. Nu mai e și Societatea de Transalpina Baia. Da? Care vin și ei, care de fapt ei sunt organizatori. Pe urmă, mai sunt taxele de înscriere a participanților, care nu știu ce și alea sunt. Sponsori. Da? Plus că trebuie să blocăm iar scala sau strachii nefii. Nu sunt confort să... Da, acum... Asociația Transalpin Bai, e o asociație non-profit. Ei, practic, cu tot, știu eu, cu greutatea participării competitorilor și vin să... ei reprezintă ceva în cadrul național al acestor civici. Taxa de înscriere. Și ei își au o taxă de înscriere și acolo suportă anumite cheltuieli de... cazare, masă. Ale lor. Cheltuielile de organizare acestui eveniment, deplasarea echipei lor la acest loc, dar și alte cheltuieli. Pe lângă premii, care premiile acum, deși sunt diminuate, cât poți să mai reduci un premiu? De exemplu, la premiul locul 1, 400 de lei. Cât poți să dai unui sportiv să devină un premiu atractiv? Dar spune și câte premii din 1? Păi locul 1, avem pe elite, pe mai multe categorii. Elite și sumă din banii astea sunt, este aruncată pentru premii? 15.000 și ceva. Bun, 15.000. Următoare. Avizul la drumul naționale, 1.200 de lei. O entitate a statului care cere această sumă. Poliția rutieră, 500 de lei. Ambulanța, 1.800 de lei. Închiriere, scenă și sonorizare, 3.000 de lei. Imprimare, tricou, 3.600. Vedeți dumneavoastră că, practic, o parte din aceste sume se transferă din bugetul local la bugetul național. Închirierea asta de scenă. Știți ce am trecut? M-am spus, doar cred că 5 scene îi cumpăram până acum. Atât am închiriat scena asta, am zis de aurul cu un două. Fii, asta vezi dreptate, dar... Scena, băi, să fie a primării, din contra, o închiriem, băi, lați. Ne-am propus în fiecare an să facem această achiziție și asta o putem discuta atunci când facem bugetul. O închiriem la zile orașului, o închiriem când se festivitatea la tergenciară, o închiriem când e pe transalpin, o închiriem... Ne propunem și în bugetul anului 2019 să prindem o capătă și investiție. Nu mai e pe bugetul ăla. Nu dăm demisia. Da, dăm mulțumim, dăm cuvântul domnului Măciucă și după aia domnului Antonii. De la an la an, taxa, nu taxa de participare, banii alocați din buget către această competiție crește. Exact, am zis anul trecut. Anul trecut, dacă vă mulțumesc anul, de același lucru am zis. Că dacă o punem la suma respectivă, va crește și va crește, atât cât va putea suporta bugetul sau până cineva va spune stop. Sunt și alte firme care fac competiții și nu își dau premii, exact cum a zis și colegul meu, din banii luați de la OATE-ul. Dar nici nu ar avea atâția bani alte OAT-uri să susțină o competiție sau premiile din bugetul primăriei, ca să zic așa. Da? Știți cât a costat maratonul Legendele Nemirei, primăria Zorii Moldova? Ca să putem face o comparație. Și s-a dat și premiul. Și ce întrebare? Păi ea e foarte bine, pentru că noi nu putem premia un cadru didactic să-i dăm 300 de lei, dar dăm, putem premia o manifestare, da? Mountain bike, din banii, din buget. Cred că nu trebuie amestecat și făcut o paralelă între cadru didactic, între medic, între, știu eu, altă categorie. Noi discutăm acum de un proiect, de o competiție, de o manifestare, care acum a ajuns la această a șasea ediție. Noi executivul, executivul a venit cu un proiect,
pe care noi îl supuneți la aprobare. Este dreptul dumneavoastră să analizați și să dați un vot. Din câte am înțeles, am înțeles că anul acesta este și această activitate, cross-ul, care este în plus față de anul trecut, dar sunt alte grupe care s-au adăugat din mai mulți la noi. Nu este așa? Da. Deci, sunt mai mulți invitați. Dacă eu am venit cu amendament, se votează și cu amendamentul meu și fără chestia inițială. Sigur că da, dăm cuvântul domnului Antoi. Faptul că o competiție devine din ce în ce mai atractivă este bine oarecum. Dar în măsarții 2 treaba costă 1 miliard de lei. Dar noi punem greșit problema. Competiții într-un stat civilizat nu trebuie să fie organizate de stat sau de primărie. Din cota să primim brat bani pentru ele. Imaginați-vă în concurs de la oameni care sunt sponsorizate de primăria Londrei. Sau premiile sunt din ce în ce mai mari la concursurile astea, dar din privat, nu din taxele oamenilor. Din contra, noi putem fi cu... să primim bani pentru că îi dăm voie să treacă prin Târgu Ocna, să facă că îi punem sigla pe acel concurs. Deci e pus greșit concursul, în general, subvenționat de stat și, sau din primăria Târgu Ocna. Nu ne face pe la urmă nicio reclamă prea mare. Dar fiind a șasea ediție, mă bucur că se desfășoare, dar trebuie privit din an de an să scadă contribuția voastră, nu să crească și să găsim sponsori privați. Asta e talentul nostru să-i găsim. O competiție, repet, normal, nu se face prin banii contribuabilor. Întrebați în piție, neacum dacă am putea întreba cum facem un rost de premiu. Poate că ne gândim și noi, nu la altceva. Premiul la orice concurs, premiul de piese la un an. Premiul de piese la un an, la orice concurs. Și de asta așa nu o să cresc asta. Dar nu din contribuția locuitorilor orașului Târgu Ocna. Deci asta e prima chestie din bun simț. De asta competiția e bine să continue, dar pe anii viitor și chiar de acum să o privim cu o persoană privată mult mai mare. Poate sunt societăți care vor să-și facă reclamă, să-și pună pe roțile alea, eu știu ce e Michelin sau ce să-și pună sau altceva. Există, sunt metode. De aceea mă voi abține. Nu pot pune împotriva competiției, ci împotriva sumelor de bani care cresc de la la. Dacă vreți să facem o competiție atractivă, nu din banii contribuabilor o facem. Asta e clar. Până la vom bloca. Cum v-ați zis, 2 ani ajungem la 1 miliard și mai vin în urmă, așa nu mai vin dau niciun ban. Nu mai venim. Dar trebuie să găsim alte surse. Și va fi o tradiție, într-adevăr. Dar și chiar va putea fi foarte atractivă. Poate sunt agenții economici care pot să susțină. Deci asta, mulțumesc. Vom supune la vot în cele două variante, dacă am înțeles bine. Să rămână suma de anul trecut sau suma de anul acesta. Supun la vot suma de 9... Varianta executivului prima dată. Cine este pentru? Patru voturi pentru. Și varianta numărul 4 abține. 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 Împotrivă. Acum vom supune. Proiectul de hotărâre nu a fost aprobat, dar trebuie să trec și aici. PNL, cu excepția domnului Iar, care a votat din fața. Da, trebuie nominalizat. Supun la vot varianta, suma de anul trecut, varianta. Cine este pentru? 6, 7, 8, 8. Abține? Abține. 1, 2, 3, 4. Multul abține. Împotrivă? În
Și un vot neexprimat. Și un vot neexprimat, da? Și într-o parte și domnul Mutați votează pentru toate proiectele. Dacă nu este, dacă nu este în sală... Poate să se desemneze vot. Da, v-a zis dumneavoastră că votează pentru la toate proiectele, mai puțin o obținere la votul la proiectul 14. Păi acum rezultatul? 9 voturi pentru, cu totul votului, 4 voturi... abținere și un vot împotrivă. Un vot neexprimat, domnul Bucur. Deci domnul Nuțu a votat împotrivă, a votat pentru. În lipsă, da? Domnul Bucur, înainte de a pleca, a zis că votează toate proiectele de hotărâre. Conform regulamentului se deci votează, dar cum? Pentru toate proiectele de hotărâre, mai puțin punctul 4. Doamna secretar, vă rog frumos, fiți mai riguroasă în activitate. Nu vreau să văd. Dacă omul e atent, poate să boteze. Puneți-l și mie. Indiferent cine e persoană. Eu, dacă nu sunt în ședință, nu e certit cu votul. Proiectul nu a trecut în niciun fel. Faceți ce vreți, dar nu-i corect. Se va desfășura acest... Eu votez pentru că votez pentru și cum poate să-mi dai înscris? Nu, nimic, nu vreau. Că votez pentru că nimic. Deci, poate nici nu trece, nu da faptul că și-ar trece în față. Ca să trece. Noi votați varianta de a trece. Și spun că votul meu pe toate proiectele de lege, proiectul de hotărâre este pentru sau îmi exprim cum mi se ședință public, aici de fapt cu dumneavoastră. Și poate plec că am o problemă. Nu este valabil? Puteți pleca și vă rezolvați problema. Dacă s-a pune în discuție punctul de proiectul respectiv, nu e vot așa. Corina, cum e zis domnul Prădatu? Vreau să revedem o dată. Hai să ne chinești cu un om să zic că da, o dată a fost un mare lucru. Asta zic, te-am numărat. Hai să revedem o dată. Hai să revedem o dată. Hai să revedem o dată. De-aia și cu gata și cu trec nominal aici. Și m-a strecut cumva pe abținere. Nici trupe. La abținere. Erau două voturi, dar rugămintea mea este să reluăm votul la varianta numărul 2, cu suma de anul trecut. Supun la vot. Cine este pentru? Și cât a fost suma de anul trecut? 19.000. Am spus, dar vă rog să fiți atenți, sau dacă nu s-a putut, vă rog să-mi spuneți. Vă rog să fiți atenți, da? Deci a treia, a patra oară, când repet suma, cine este pentru suma de 19.000 și ceva de anul trecut? 6, 7, 8, 9. Abțineri? Abțineri, 4 abțineri. Domnul Durea și 3 de la ASE. Împotrivă? Împotrivă nimeni. Vot neexprimat. Proiectul de hotărâre a trecut cu în varianta numărul 2 cu suma de anul trecut. Mulțumim!
trecem la punctul numărul 6 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind, dacă vorbiți, nu aveți cum să fiți atenți. Mă scuzați acum că intervin. Dacă vorbiți, vă rog frumos să mă respectați, că eu v-am respectat. Când ați fost președinte din ședință, vă rog, domnul Grozavu, și dumneavoastră, n-ați ridicat mâna nici într-un fel, vă rog, tare mult, nu știu ce s-a întâmplat astăzi. Haideți să fim un pic, nu terminăm în gritul ăsta, și avem foarte multe puncte pe ordinea de zi. Domnul Grozavu, eu cu dumneavoastră sunt în ce situație, dar îi jalnică. Deci, punctul numărul 6 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea concesiunii prin negociere directă a terenului în suprafață de 6,3 metri pătrați pentru extinderea spațiului aferent imobilului situat în orașul Târgu Ocra, strada Cenegri, bloc A2, apartament 2, județul Bacău. Așa cum a fost expus în materialul prezentat, vă rog dacă aveți discuții cu Comisia Economică. Comisia Economică a contabilit favorabil 5 voturi pentru, cu amendamentul ca prețul să fie cel al pieței pentru zona respectivă corelat cu celelalte concesiuni din zonă. Pentru că în discuțiile din comisie, 50 și ceva de lei pe an. 13 euro pe an. 13 euro pe an e cam puțin, pentru un an întreg, dacă ne gândim că... E un pic mai mult decât impozitul pe aferent terenul respectiv și în condițiile astea i-am nedreptățit pe cei care și-au cumpărat terenul. Atunci hai să le închiriem de la primărie, le condiționăm cu valoarea impozitului ne-am condiționat. Și nu mai cumpără nimic. Mulțumim, domnul. Vreau să ținem cont de amendamentul dumneavoastră. Vă rog, domnul Măciu. La comisia. La comisia, da. La comisia economică și care comisia juridică. Vă rog, comisia juridică acordă aviz favorabil cu același amendament că 13 euro pe an este o sumă prea mică. Mulțumesc! Conștiința, informat la prețul la care s-a acceptat sau la care s-a ajuns. În general, concesionările nu le mai știu ce s-a întâmplat. Asta e tot. Mulțumesc. Domnul Bucur, vă rog să luați o precizare care a fost aleasă și la automatice. Exprimați-vă punctul de vedere al dumneavoastră. De fapt, eu sunt interesat ca să prezint sistemul informatic. Dacă dumneavoastră solicitați, îl prezintă dumneavoastră. Deci nu. Nu spuneați, domnul primar, în executiv, când ne spune, imediat după activitate veți fi informat și veți avea materialul pe masă. Rugămintea este și imediat exprimare, pentru că ați exprimat în felul următor. Solicitați, dumneavoastră solicitați să vi se prezinte Consiliul Local. Dumneavoastră puteți să solicitați să vi se prezinte dumneavoastră. Nu întregui poziție. Cheltuirea banului public. Mulțumim! Mulțumim, domnul Rusu și după aia domnul, mă scuzați, domnul Roșeț, domnul Rusu. O completare de această, domnul Bucării, da. Eu să spun ce am spus de fapt în comisia economică, după părerea mea, eu aș da acest teren în concesionare acelei societăți sau acelei agente economice care ne-a, înțeles că dați fapt în acces, de la 6 metri de pătrați. Pentru cofetării. Și, băi, fraților, cum stimulăm inițiativa privată dacă nu urmă așa și dăm în comunitate? Nu vrea să-și facă un acces, nu știu cine, nici mă interesează, nu am niciun partid cu mine. Stimulând inițiativa privată, crește economic și orașul. Până la urmă, nu are nicio treabă, nu are nicio relevanță cu ce ți-a spus domnul Bucur, că așa au venit toți, așa au discutat. Mai vine toată lumea și zice, stai, că nu putem să cerem lumea care vrea să construiască ce spațiul comercial ăsta. Dar omul ăsta nu știu, chiar nu știu cine și nici nu mă interesează. Vreau să-și fac un acces acolo, alee, să ce face pe 6 metri pătrați. Atunci, ce se mai face dacă îi dăm agentul economic în cap? Cum, Doamne, mai dezvoltăm și cum îi mai stimulăm și ce facem toți de fapt?
Că tot i-am vorbit pe ăla de agente, cum tragem bani la buget și după aia risipim și facem și dregem și concursul și primii și zile orașului și de mai, tot pe agent economic și tot pe el tragem și pe el vom trage pe oameni. Nu mi se pare corect. Agentul economic trebuie stimulat într-un fel sau altul de către administrația care. Ca să fie, ca să poată să se dezvolte și să intenționeze, să creeze primul afaceri și locul de muncă din orașul nostru. Mulțumesc mult! Cu plăcere. Domnul Roșeț și după aia o să o rog pe doamna secretar să aducă câteva clarificări. Păi, aș dori să mă lămurească cineva asupra conținutului articolului 1. Se atestă apartenența la domeniul privat al orașului de terenul de 630 metri pătrați. 6,30. Cum? 6,30 metri pătrați. 6,30. Cum e cu atestarea asta? Asta aș vrea să mă lămuresc. Articolul ăsta este necesar pentru înscrierea terenului la cartea funciară. Terenul, exact suprafața asta de 6 metri pătrați, nu este prinsă în inventar individualizată, așa cum este aici, adică câți metri dorește persoana respectivă să concesioneze de la primărie. Iar ca să putem întabula această suprafață de teren, trebuie să introducem această frază. Pe baza acestei, pe baza acestui enunț, cartea funciară permite înregistrarea cartea funciară, întabularea terenului. Ca să putem concesiona apoi, să chem contractul de concesiune și să putem... Dacă reține opinii potrivit decretului legii 61 din 1990, odată cu vânzarea apartamentelor, terenul aferent construcțiilor era atribuit în proprietate dobânditorilor apartamentelor respective. Greșesc? Nu, terenul de sub. Terenul respectiv. Căruia noi atestăm apartenența la domeniul privat. Este înregistrat, înscris undeva? Nu face parte din terenul la care faceți referire dumneavoastră. Acesta era terenul de sub construcție. Terenul pe care noi îl concesionăm este în afara construcției. E terenul de sub construcție, dar în sfârșit. Întrebarea se pune, atestăm apartenența la domeniul privat, dar al cui a fost terenul, unde a fost el înregistrat până acum? De 6,30. El face parte din inventarul mare al localității, dar nu este individualizat undeva suprafața asta, 6,30 metri pătrați, în inventar, o poziție distinctă, unde avem suprafața asta, 6,30. Dacă ar fi fost la exact cadastrat toată suprafața blocului, atunci da, dar am fi făcut o dezmembrare. Dar așa e doar o bucățică, o suprafață foarte mică. Așa am făcut la toate concesiunile de la parcelul blocurilor. Mulțumim, domnul Bogor. Eu chiar să că sunt membru al Partidului Social Democrat, asta nu se înțelege că Partidul Social Democrat este împotriva inițiativei private. Sau este mai... Partidul Liberal este mai pentru inițiativa privată. Nu este așa. Este doar de dragul echității. Pentru că vreau să vă explic foarte concret ce am avut în vedere când am spus la prețul pieței. Ca să nu creăm o debalansare între cel cu 6,30 m care îi închiriem acum sau un altul care a primit anul trecut. Nu știu, dau exemplu, probabil, nu știu, al Michele sau care o fi fost pe aici, sau care mai au terenuri în concesiune și care au la alte prețuri. La prețul pieței. Deci, de dragul echității și tratamentul egal, nediferențiat. Asta suspectez eu, fiind doar suma de 13 euro pe an. Și am creat și iarăși o debalansare între cel care își cumpără teren și își face pe cu bani proprii, își face o inițiativă privată, în comparație cu ăsta care intră în concurență, care concesionează primind niște stimulente de la primărie față de celălalt care nu primește stimulentele respective. Mulțumim, mai doriți? Nu, în rest asta am zis. Cu amendamentul respectiv suntem pentru închiriere, pentru stimulare, inițiative și așa mai departe.
Mulțumim, domnul Bucur, o să ne ia clarificări. Aveți dreptate, decretul lege 61, care a permis cumpărarea apartamentelor, a stabilit că suprafața construită, aferentă blocului, se împarte în cote părți, în divizii fiecărui apartament. Spre exemplu, dacă apartamentul a avut 100 și a avut 4 nivele, s-a împărțit pe 4 nivele și rezultat acolo 15, 20, 25 de metri. Acest teren care este în apropierea blocului, e posibil ca acea jumătate de metru care aparține de suprafața construită și ce spuneți noastră că e bordura în jurul blocului să se suprapună cu ce avem noi. Acest articol nu este necesar pentru a putea fi scris în cartea funciară și a putea permite concesionarea timpului. Aceste prețuri sunt stabilite de un raport de evaluare, de un expert. În timp, prețurile au fost mai mari, mai mici, nu noi suntem cei care stabilesc aceste prețuri de pornire. Și sigur că licitația poate să ridice această sumă și vom ține cont de observația pe ați făcut și noi suntem interesați, suntem chiar cei mai interesați ca să ducem la bugetul local sume cât mai importante. În același timp, să facilităm agenților economici să desfășoare o activitate legală, dar și corectă și acolo înțeleg că solicitarea este pentru a asigura un circuit cerut de reglementările vigoare pentru a-și putea desfășura bune condiții de activitate. Și decât nimic, parcă este mai bine să încasăm ceva și să facem și un agent economic să poată funcționa cu condiții legale. Mulțumesc! Domnul Rusu, mai doriți să interveniți? Păi, era domnul primar. Doamna Văzie Marna. Am acest subiect și eu trebuie să fim ocupate despre lucrurile. Nu mi-amintesc exact, chiar am căutat pe internet și n-am găsit, n-am avut timpul necesar să găsesc exact valoarea. Eu mi-amintesc că ceva ani în urmă s-a solicitat o concesionare pentru un salon de cosmetică la salonul Alexandra și ea era foarte mulțumită de preț. Știți foarte bine și a construit o casă în altă parte, pentru că mai degrabă a cumpărat decât să o ia în concesiune. Și era tot extrem de rezistat și comercial și cred că același evaluator. Un pic, ieșea lângă bloc, era aici. Și era situație și în probleme care nu sunt realizate. Era dar pentru că pe pătrat era mult mai... Da, nu mai era altă condiție. Păi tot ce îndrăm. Păi e vorba de medicaldat. Mulțumim, doamna consilier. Dăm cuvântul domnului Iaru. Cred că am mai ridicat problema asta în expunere motivului. Ar trebui să se spună ce se dorește acolo să facă. Pentru că fiecare avem imaginația lui, fiecare înțelege ce crede că se poate întâmpla. Dacă scrie acolo, vrea să facă o cofetărie. Apoi, dacă nu se dai degeaba, că mi terminese în orașul ăsta, unde ești un copil? Să mănânci o prăjitură. Scrie în cererea noastră. Da, aveți cererea noastră. Eu aș dori să fac o mențiune că este acest spațiu, probabil este o alee, un acces, spune doamna, către această confederie. Sau va fi? Lângă un acces. Să poată mai multe. Și librăria are acces. Pentru desfacere. Și poate să desfacă acest confederie. Chiar mai bine. Dacă nu mai sunt, eu, da, vă rog, domnul consilier. Da, se discută de atâta timp, dar nu s-a înțeles că noi suntem împotrivă. Nu cred că e cineva care ar fi, adică suntem pentru, nu suntem împotrivă. Problema este prețul. Deci trebuie neapărat să stabilim, cum a spus domnul Bucur, să fie la același nivel cu alte locații, nu 13 euro pe an aici și în alte părți 300. Asta e singura problemă. Mulțumim, domnul consilier. Mai dorește cineva să intervină? Aveți propuneri pentru altceva? Pentru alt preț? Pentru... Nu, dar nu. Dar nu atentamentului propunerea comisiei este la prețul pieței corelat cu celelalte concesiuni din zonă. Asta înseamnă ce presupune chestiunea aceasta, adică amendamentul făcut. Că cei de la urbanism și de la impozite și taxe locale se ia toate concesiunile și vede care este tarif pe metru pătrat. Din zonă. Din zonă. Și prețul de pornire a licitației, adică a negocierii, să plece de la tariful care este acolo în zonă.
Măcar mediu. Și nu ține cont de evaluare pentru că, dacă stau bine și mă gândesc, dacă cei care au concesiune la ora asta au 10 prețuri diferite, alea au la rândul lor, la față, 10 evaluări. Și atunci, eu cum să spun, înseamnă că asta este subiectivă față de celelalte care sunt de mediu. Eu merg pe medie, deci să merg pe ora asta, după evaluare. Ba o contez foarte tare, ba eu o contez foarte tare, pentru că dacă stau un pic și mă gândesc ca și procedură, când concesionăm, în timp și eu vreau să se face în înțelegere. Numai o secundă, dacă vreți să mă ascultați. Dacă ne uităm în regulamentul de concesiune sau chiar și de vânzare, și reamintesc aici situația domnului Munteanu când s-a cumpărat, scrie în regulament că noi trebuiam pe cei locali să avizăm și să aprobăm prima dată raportul de evaluare. Ceea ce noi nu am făcut. Pentru că rapoartele de evaluare și se prevede expres în regulament și în lege. Chestiunea aceasta. Întâi se aprobă raportul de evaluare și abia după aceea vânzare. Și vă rog să țineți cont de chestiunea acestea. Pentru că sunt extrem de importante. Sunt motiv de contestație. Și chiar de, cum să zic eu, de imaginea noastră în relația cu publicul cetățenii. Atunci eu vă propun să supunem la vot cele două variante, forma inițială și în forma prețului corect, funcție de piață. Supun la vot prima variantă inițială, cine este pentru? Varianta inițială, putem să facem adunăm un cal și un pui și facem medie. Păi ce facem acum? Păi, dar aia nu produc și bani, domnule. Una ce să vă uci? Un cal și un pui și vă simt la voi. Ce să vă uci? Cei 6 metri pătrați sunt alee, domnule. Sunt alee, dar asta nu înseamnă că nu mai sunt de corect. Dar nu sunt alee. Alee e altă discuție. Ce mai construcția provizorie? Unde ai supresul? 6, numai 13, 26. Poți să știu să atâta bani aduci în Consiliul Local, nu e vorba de 5 euro, 10 euro, plus sau mai puțin la Consiliul Local, e vorba de invitație. Dar nu știu ce vorba. E vorba de invitație, nu poate să-și desfășoare activitatea. Eu vreau să treacă. Eu chiar vreau să treacă și am să potez la chestiunea cu amendamentul. Și cei din Consiliul Local care trebuie să ducă la îndeplinirea amendamentului, și-am și spus cum trebuie să facă. Ia concesiune toate din zonă, vede cu ce preț a închiriat pentru contract, face o medie și aia va fi media de pornire. Dacă va rezulta că este 3 euro pe metru pătrat pe an, va fi 3 euro, dacă va rezulta că e 1 euro jumătate, 1 euro jumătate, și asta e, care e problema? Ce e așa de complicat? Și eu vă spun în concesiune, nici doamna respectivă în cauză, eu vă spun, sunt sigur, dacă vrea să facă activitatea respectivă, nu să se cramponeze, că este 325 de euro. Pe tot am. Mulțumim, domnul Bucur. Aș dori să fac o precizare. Comisia Economică a fost de acord cu amendamentul. De aceea am supus la vot. Aș vrea să clarificăm lucrurile. Mai votăm și cu amendament. Nu mai are vreo importanță acest lucru. Vă rog,
domnul... N-are nicio legătură cu comisia economică. Cu unul comisia economică putem vota, cum pe aici putem vota la fel. Până la urmă, toată lumea nu mai putem, atâta suntem de... nu mai putem pentru agentul economic, îl sprijinim, nu toată, mai să nu cumva să credeți că noi nu sprijinim agentul economic, dar de fapt îl jucuiți. Doamna secretară, vorbește cu consilier, vă rog frumos dacă ați dat cuvântul. Până la urmă, jucuiți, taxe și impozite le-ați mărit. Le-ați dublat unele, le-ați quadruplat altele. Acum mai jucuiți în toate, doamna Bucă, vă rog frumos. Nu vă mai uitați atât dacă sprijiniți agenții economici și de fapt nu îi sprijiniți. Vine una mână de agente, unul vrea 6 metri pătrați, acum trebuie să punem să ne dăm să pentru 6 metri pătrați, dați-i domnule voie omului ăsta să facă o prăjitură, să trăiască și el. Dați-i voie omului să trăiască, fraților, că n-are alt venit. Vrea să aibă, are o cofetărie și vrea să trăiască din ea. Mai plătește și impozite pe la stat, plătește, are și un lucrător, doi acolo, dați-i voie atâta. Sunt atâta sprijiniți agenții economici, dar de fapt nu-i sprijiniți. Uitați-vă ce face, dar guvern până jos, ce se face cu unui jucoaie. Votați cum vreți, că... Calm. Dar nu ați mai numit domnul Bucur, nu-i calm, aici are vorba de calm. Lăsați calmul, că nu mă spuneți mie cum să fiu calm sau nu. Păi și eu m-am respectat, dar nu mă luați calm. E problema mea cum vorbesc. Dar am, eu am spus. Dar vă rog frumos, nu, faceți și vreți, spune, luați cuvânt, dar nu spuneți nici eu cap sau nu. Domnul Rus, mai sunt campanie electorală. Nu-i nicio problemă, domnul Bucur, stați liniștit, că nu-i vorba de campanie. Voi faceți, dar voi sunteți în campanie cu toate astea partidele pe care le faceți. Domnul Rus, îmi dați voie. Nu vă faceți, lăsați campanie, nu-i nicio campanie. Domnul Rus, îmi dați voie să... Ha, ție-o. Mă referam la mine, că nu cal. Cam. Să mă exprim. N-am să spun în felul următor. Comisiile, de fapt, nu numai comisie economică, au un rol foarte important pentru Consiliul Local. Avizul Consiliului este adevărat, este consultativ, dar este obligatoriu, domnul. Deci, avizul oricărei comisii în dezbaterea proiectelor de hotărâre în Consiliul Local este obligatoriu. Aduceți la minte când comisia a spus același lucru care a spus în Consiliul. Bun. Deci, în concluzie, și bun, comisia și-a exprimat un aviz. Doamna președintă, vă rog să puneți la vot. Dacă și-a exprimat un aviz și s-a dat un amendament, a fost o nouă propunere. N-a trecut varianta propusă inițial, ca să nu mai facem atâta divagații și dezbatere și nu știu ce. Și chiar n-aș vrea să politizez. Dar când am aprobat taxele și impozitele și nu știu ce, imunit așa arăta. Leați. Dar nu voi le-ați mărit? Din păcate, cred. Eu din urmă nu s-ați dat să fii pot așa până mă. N-am votat de tot, din păcate, domn. Băi, nu știu, mă, succinu și acum. Nu știu, nu ați fost de acolo, așa le-ați votat. Nu știu, parte. Eu știu. Nu, n-am votat. Ia v-ați procesul meu, că n-am fost de acord cu. Când ați memorând, a fost de nu ați votat. Lăsați, domnule, nu, lăsați, nu vă faceți. Eu știu că tot ne-au zis acum, că nu știu, că ne urmează puterea. Lăsați, domnule, cum ne-am fac. Haideți să încercăm să găsim o altă soluție. Dumneavoastră propuneți un preț mediu. Nu, în executivul nu poate merge cu un preț mediu, că v-am spus că nu avem din ce face prețul mediu. Dumneavoastră acum, dacă n-a trecut varianta executivului, puteți să analizați și să propuneți nu 13 lei euro. Nu știu, X. Și atunci se supune varianta noastră. Că nu putem așa pe medie, pentru că trebuie să pornim de la o sumă. Care e suma aia? Pe media, media cui? Aritmetică, geometrică. Nu concesionat acolo, accesul limbi toată strada... Nu e de 6 metri. Nu există nicio concesiune. Păi, de unde? Păi există, dar sunt categorii de loturi. Haideți, am o rugăminte. Puteți să ne aduceți... Ia mâna un pic și să ne aduceți câte de care valoare ce o luat pe procesul. 6 metri. Ce să câștigăm, mă, de la 13 la 14, la 11 pe procesul? Nu știu la ce vreau să-mi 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 vreau să-
vorbea de timpul ședinței comisiei că l-am până acum și vedeam cu altă variantă, așa e. Atunci am dat proiectul cu la urmă de sfârșitul ordinii de zi și revoc proiectul. Revoc până la ședința următoare de acest obiect. Da, și atât de economic ce face. Stă o luni de zile ca să... Reacție disproporționată pentru trei prăjituri care le gizi. Noi ne pagam și la jumătate de oraș domnul să-l face. Dar n-am trecut și visul. Noi ne chiar suntem și ei. Mi-e rușit că facem la acest consul local. Așa cum a fost și că s-au votat pentru concesionarea clădirii de la Grazia. Acolo e mai găsit un milion de euro în votat, așa ne-am dat mare, că nu știu ce. Și acum, pentru trei prăjituri, pentru trei prăjituri care vin din femeia aia, nici locul nostru. Nu știu, domnule, hai să vedem să facem, nu știu ce. Păi nu chiar propozai de joc, cum conducem la așa. Să mai trag o luni de zi, dar acentul ăla economic, nu știu ce, dar așa de la ce face. Ce vinde o luni de zi? Plătim noi salarii? Propun reluarea votului în varianta inițială. Și presupuneți ce înseamnă, domnule Cuderi Teoretic? Presupuneți înseamnă intersecția dintre cerere și ofertă, da? Nu s-a primul aici presupuneți. Doamna președinte. Presupuneți. Aceam apel la doamna secretară ca să dea dovadă mai multe rigoare. Adică respectarea... Nu doamna secretară, votăm tot felul de variante care trebuie să se propună aici. Nu se retrage de către inițiator. Ori dacă nu au obținut vorul necesar, înseamnă că hotărârea a fost necesar. Păi să rămân, dacă eu sunt de acolo să rămân. Doamna secretar spune că hotărârea a fost respinsă. Nu mai poate fi reluat vorul. Am și observat acțiunea. E valutorul ăsta. E cel mai bun din zonă, pentru că aceeași chestie, că grafa a făcut-o și cu mine. Cariera. Adică are un fix de al lui 13 european. Evaluatorul ăsta a făcut eșec cu femeile astea. Păi așa spunea și domnul Buclu, trebuia să vină să-mi prezinte. Doamne, pune-mi o sumă acolo, modică, în 18, după ce ai zis, atunci, de mâine femeia asta putea să... Bine, mă scuze, în Brazilia, orașul lui nu v-ați abținut. Ați putea să vă da acolo câteva miliarde, ca să aveți ce chefui. Prin vorba de pofetărie, nu sunt de mânstare, să... Pentru 13 euro, pe, bine să fac și eu, dar bine să dau demisia acum, că fac parte din acest Consiliu. Nu fac nicio politică, nici nu vreau să mai voteze la următorul mandat, dar nu se poate așa ceva, ne fac din joc niște oameni. Dacă e o primă să fac eu cu 13 euro... Dacă la plătea de șapte, am avut un dificil, să plătea 30 euro. Propun reluarea votului, cine este pentru? Da, explicați. Pentru reluarea votului. Pentru reluarea votului. În formă inițială, care este Înainte de a spune votului, domnul primar a dorit să facă. Eu aș dori să vă mai citesc o dată hotărârea, așa cum a fost de-a propus de executiv. Articolul 1 se atestă apartenența la domeniul privat al terenului suprafață de 6,3 metri, situat în strada Costache din blocul 2, conform planului de amplasament. La articolul 2.1 se aprobă concesionarea prin negociere directă a terenului suprafață de 6,3 metri pătrați, adiacent apartamentului numărul 2, bloc a 2, strada Costa-Chinibin, proprietatea doamnei N. Elena, pentru realizarea unui acces la spațiul comercial, pe baza studiului de oportunitate ce face parte. Autorizația de construire va fi emisă după ce solicitantul va prezenta acordul tuturor vecinilor. Deci am luat aceste măsuri și le-am stabilit ca să protejăm și ceilalți vecini și este într-adevăr acces la spațiul comercial. Dar am vrut să întăresc acest lucru, s-au făcut discuții aici, că se construiește și e diferit și nu știu ce. A doua chestiune, nu poate nimeni în cadrul executivului să stabilească un preț de pornire decât numai un evaluator. Și acest evaluator a stabilit un preț. Sigur că puteți să respinge acest proiect, puteți face ce doriți noastră, dar nu puteți să trasați ca sarcină executivului să stabilească un prețul mediu. Pentru că situațiile sunt diferite.
Aici este adiacent apartamentului. Chiar dacă a fost spațiul comercial și se construiește ceva, sunt alte prețuri, o să vedem. Raportul de evaluare a fost făcut, o să cerem relații suplimentare, dar nu putem vrea să stabilim un lucru. Domnul consilier. Aș vrea să întreb, nu știu, dacă dăm acum temeiile acestea, da? Îi votăm ca să demareze lucrarea. Începând de la anul, ce de la urbanism și de la impozite nu poate să-i majoreze ca să fie lumea mulțumită? Dar nu se indexează în fiecare an. Deci un rând mai deci nu se indexează de la suma care i-a fost votată. De la suma negociată. Se indexează foarte cu scenarii, cu același, cu aceeași unitate de măsură. Am fost două întrebări scurte pentru doamna secretară. Unu. Dacă este obligatoriu în cadrul concesiunilor, vânzărilor, etc., unde sunt rapoarte de evaluare, dacă Consiliul Local are obligativitatea de a supune la vot și a aviza, a aproba acel raport de evaluare înainte de concesiune și proiecte. Asta e prima întrebare. A doua întrebare, dacă este legal, conform legii 215, de a se relua voturile după ce s-a votat în cadrul unui proiect de hotărâre de Consiliul Local. Legea 215 nu prevede reluarea votului, nu este nici în articolul 215 și nici într-un alt act normativ de reluarea votului. Iar stabilirea redevenței pentru concesiuni se stabilește de către concedent. Nu spune dacă înainte sau după, odată ce ai stabilit concesiunea, poți să aprobi și redevența de la care pornește licitația publică sau negocierea directă. Fac două precizări. Și vin cu competență și viitoare. Din cunoștințele mele și din știu eu și am citit, că este prevăzut expres în legea 215 că este interzis să se relua votul în cazul acelei ședințe de odată votul exprimat. Îmi părerea și aduc argumentele. Cu privire la buget. Deci eu mi-am spus părerea și să aduc argumentele dacă am dreptate ședința viitoare, dacă nu pot să spun, recunosc cu pioșenie. Și doi, este, iarăși din cunoștințele mele, este obligatoriu înainte de concesionare sau vânzare, raport de evaluare avizat și aprobat de Consiliul Local. Poate. Și tot la fel a trebuit să se întâmplă bine, prevederea legală. Vă rog, domnule. Și care dintre consilieri? Într-un raport de la evaluare. Ca să dau cu părere. Așa, ca să facem o bârfă. Dacă legea, legiuitorul a scris că înainte de a se face da-la-la-la, este obligatoriu avizarea de către Consiliul Local, înseamnă că așa trebuie să procedeze. Dar ai specialist, că suntem, că nu suntem. Eu vin peste el și spun, nu e adevărat. De ce? E ca și cum un medic spune că ai nu știu ce și te duci la serviciu și ăla nu se cunoaște concediul legal. E mai bun ca medic. Dar nu scrie lege, dar oricum... Dar eu, dacă aduc... Dar până... Domnul Bucur, păi în această situație noi am reluat votul și mai devreme. De ce n-ați menționat aceasta mai devreme? Adică mai devreme a fost bine și acum am mintit. Să-l hotărâm. Atunci nu era legea cu 10 minute, la el la tine. Am spus-o și data trecută, nu ședința de acum și la fătărâmă. Domnul Bucur, aveți cuvânt. Am spus-o și atunci. Și când s-a văzut? Nu mai reluat, doamna. Supare că nu se dorește. Am primit cuvântul. Și clar. Dragă domnul Rusu. Dragi colegi. Un cetățean din orașul nostru a venit la noi cu o rugăciune să-l ajutăm într-o problemă. El are o problemă. El desfășoară o activitate economică și are o problemă. Nu te vine o problemă. Mai trebuie 6 metri de pătrați de teren să-și desfășoare activitatea să trăiască. Un acces. Nu știu cum mai trebuie să are acces. 6 metri de pătrați. Care-i problema? Ce lege încălcăm, domnule? Și care-i problema? Ce lege încălcăm noi? Haideți să ne uităm la guvernanții de sus că au intrat cu bocan și toate legile țării. Și nu mai ziceți nimic pentru ea. Și acum încălcăm ce legi. Ce legi încălcăm doamna secretar dacă le luăm votul și ajutăm omul ăsta? Încălcăm o lucru lege? Încălcăm. Și atunci? Știu cazuri când cu acordul Consiliului Local votul s-a putut relua. Dar am să cerem un punct de vedere la instituția prefectului pentru a... Faceți ce vreți, dați-le în cap tuturor, nu mai contează. Așa să fiți și la, la investiția de un milion, să vrea, nu vreți să ajutați agenții. Nu mai pozați în marea părătură a agenților românii. Pozați, nu vă mai prinde poza asta. Cu calul, exact așa. Nu vă mai prinde poza asta.
Cu acordul dumneavoastră, propun să reluăm forma inițială. Am votat să reluăm. Cine este pentru? Abține? Cine este împotrivă? Motivez domnul împotrivă, nu sunt împotriva ingestiției, doar a prețului de la efect, deci își fie o careață. Dar nu a fost votat pentru de hotărâre, ai votat revoarea votului. Mă spun ce am zis. Cine se abține? Domnul Roșez. De atunci nu mai cuja. Împotrivă? Domnul Roșez. Împotrivă. Proiectul de hotărâre a fost a trecut. Trecem la punctul 7 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea concesiunii prin licitație publică a unui spațiu. Având destinația cabinet medical situat în imobilul din strada Slătineanu, numărul 1, oraș Târgu-Ocna, județul Bacău. Discuții? Comisiile? Scuze. Dacă sunt discuții la acest... Domnul Roșes, vă rog. Un elăbăriam și tot așa poate să ne explice cineva ce înseamnă aprobarea demarării procedurilor în vederea concesionării și licitației. Aici am o mecanitate. Acest spațiu trebuie concesionat în licitație publică. Procedura înseamnă întocmirea unei cai de sarcini, publicarea anunțului într-un ziar de circulație cel puțin zonală la vizierul primăriei și organizarea procedurii de licitație, primirea ofertelor, analizarea, desemnarea comisiei de licitație, asta înseamnă procedura. Păi dacă aprobăm demararea procedurilor, înseamnă că mai trebuie să revenim la concesionarea respectivă. Păi da, dacă aprobați, demararea aprobat și concesiunea aprobarea, adică sunteți de acord ca autoritatea executivă să scoată la licitație acest spațiu. Nu m-ați lămurit, pentru că a demara, a început ceva, da? Păi ca să putem concesiona, da. Trebuie foarte să facem un caiet de sarcini, să întocmim un caiet de sarcini, să publicăm un anunț de participare la licitații, ca toată lumea să știe că poate... Demararea procedurilor înseamnă și aprobarea concesionării. Asta. Da. Da, da. Da. Adică Consiliul Local este de acord să concesionăm acest spațiu comercial. Ca să putem concesiona, trebuie să urmăm o procedură. Există vreo cerere? Sigur că da. Și nu știu că se găsește. Asta e secretul.
Eu de motivă de a să spun cine este, pentru că la mine o să se creeze imaginea la care nu se creează. Așa se dorește. Așa se dorește. Eu când am spus de destinații sau nu o secundă. Numai o secundă. Chiar este pentru o bună licitație de a nu se dezvălui și a se face de ante demararea procedurii, de a se dezvălui intențiile. Pentru că în condițiile în care ar fi o astfel de chestiune, atunci nu s-a mai păstrat confidențialitatea acelui licitație. Că să vină cu pila roșu, pila neagră aici. Mulțumim, dacă mai sunt și alte intervenții. Este concesiune, nu-i negociere directă. Condițiile astea... Spațiul de care discutăm acum face parte din imobilul de la Slătinea, care au fost la creșă, care ulterior, Consiliul Local a aprobat destinații spații medicale. Acolo a fost ocupat acest spațiu de către o entitate medicală care aceasta a desființat prin natura legii, nu știu de ce s-a desființat, a dispărut acționare și el a rămas, s-a eliberat acum 2 luni de zile, pentru că vechiul concesionar a tot amânat predarea lui, plătind taxele la zi. Și acum noi scoatem spațiul din nou la licitație, pentru că medicii din acea entitate sunt interesați. Cine o să vină din ei și cine o să fie câștigător, licitația va hotărâ. Nu mai spațiu medical. Deci acolo e cu destinație, e un spațiu special, nu poate fi cu alt tip de activitate. De aia și vechea entitate și-a încetat funcționarea, pentru că ar trebui să o transformă. Dacă nu mai sunt alte discuții, supun la vot acest punct de pe ordinea de zi. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Mulțumim. Dacă sunt discuții pe această temă, vă rog, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Abține? Împotrivă? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat. Deci proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat între orașul Târgu Ocna și Fundația Telecom Elveția, în vederea implementării proiectului construire terenului de sport la școala gimnazială numărul 1, orașul Târgu Ocna, județul Bacău. Vă să pun și o întrebare? Vă rog, la sfârșit. Mulțumim. Discuții pe această temă? Dacă sunt? Dacă nu sunt discuții, supunem la vot. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Proiect de hotărâre privind schimbarea denumirii unor străzi și a unei piațete din orașul Târgu Ocna, județul Bacău. Comisiile? Comisia Judiciară a avut favorabil. Comisia Judiciară a avut favorabil. Mulțumesc. Comisia Economică a avut favorabil cu amendamentul că strada Bulevardul, de fapt, strada Bulevardul Republicii se poartă denumirea de Bulevardul Ferdinand Ferdinand I, având în vedere că n-am avut decât un singur lege de Ferdinand II, am avut și altele. Mulțumim, domnul consilier Antochi, vă rog. Exact, colegul spre domnul Bucure, exact, da, bă, exact, un om care ne-am de la Fileu. Ferdinand era înainte cu 914, devenirea aici a fost Ferdinand I. Indiferent când, fără să știi, va mai fi vreun Ferdinand, doamne ajută să mai fie, sau când va mai fi descurător oficial, într-o 1914, a murit, și a rămas după aia Ferdinand I. Deci ori spunem regele Ferdinand, ori Ferdinand I trebuie neapărat, că așa îl cheamă, deci nu exista. El era prins Moșe Ferdinand, Ferdinand e un serar de desene animate, dacă știi cine au copii, poate un leu, nu știu care, Ferdinand era un
Până acum cinema comedian francez, Ferdinand nu era adică regele Ferdinand întâi. Deci fără întâi nu era el. Deci nu el. Amendamentul la replică. Le bată Ferdinand întâi. Nu este Ferdinand întâi. Eu greșeam. Se referă la desene animate, probabil, la Ferdinand. Sau la liceu Ferdinand. Dar vorba de ori știți că nu revenim la monarhie, că nu e Ferdinand da, întâi roman, neapărat. Dacă la București, bulevardul Ferdinand, fără întâi, este bulevardul Ferdinand și acolo, zic că sunt istorici la București. Să fim noi. Să întrebăm istorici, că nu mă dau special. El a fost Ferdinand întâi, asta a fost rește, deși indiferent. Regina Elisabeta II, cheamă a doua, deși 400 de ani înainte era regina Elisabeta I, care era Elisabeta I, așa era. Fără să știi că este pasul de ani, va fi Elisabeta II. Mulțumim, domnul Consilier. Domnul Iurea, vă rog frumos. Am trecut la drumul recent, chiar și am venit cu ideea ca Școala Victoriei să fie numită drept, numită Carol I. Eu m-am dat seama că sunt niște costuri enorme din partea cetățenilor care stau în această zonă. Și dacă vreți să numeresc câteva, schimbarea obiectivului creștinii de fizate, schimbarea permisului, a certificatului matriculare a mașinii, pașaport, contractul de vânzare cu cumpărare a casei. Deci sunt o grămadă de costuri, disconfort și din partea aia. Omul e plecat afară, în Italia, Spania, nu când vine acasă, el vine în concediu. Nu e ca să se ia la colț să schimbe documentele. Eu și-am făcut, am venit cu ideea, rămâne strada Victoriei și cu plăcuța adițională de desubt, fosta Carol I. Și am rezolvat și istoria și domnul profesor și mulțumesc. Mulțumim și noi, domnul Bucur, vă rog. Totdeauna te compare. Vreau să vă rog să interveniți, este o ședință din Consiliul Local. Vă rog să așteptați la sfârșit dacă aveți ceva, dacă vă grăbiți, ni pare rău, reveniți. Mulțumim frumos. Domnul Bucur, vă rog. Totdeauna istoria, cultura, democrația au fost odată la 100 de ani și eu cred că era normal. Haideți să ne gândim că la Revoluție au murit oameni și erau trebuit să facă niște de atunci niște reparații istorice. Ce ar fi fost dacă, de exemplu, Ceaușescu și-ar fi primit bulevardul Victoriei Socialiste să fi rămas tot la Victoriei Socialiste pentru că existau costuri. Haideți să fim serioși. Odată la 100 de ani, având în vedere că e an centenar, două străzi, că practic două străzi, putem suporta costurile care se existau costuri. Și le punem pe costul de Consiliul Local, adică nu-i costă nimic pe cetățeni. Foarte bine să depună respectivele chestiuni de modificare. Sunt de bun locuitor care să vedem cine e de acord cu așa ceva. Mulțumim. Dăm cuvântul domnului consilier. Vă aduc aminte că am un proiect de hotărâre de Consiliul Local depus în luna decembrie anul trecut pentru schimbarea drumului Străzii Progresului în strada Regina Maria. Observ că nu a fost băgat nici azi pe ordine de zi și nu s-a dat nicio motivare. Da. O să rog domnul primar să facă precizări. Schimbarea unei străzi implică câteva lucruri. O justificare, o argumentare istorică, care o aveți la documentație și semnată de domnul profesor Stoica și care arată legătura orașului nostru cu Ferdinand, până la denumirea străzii Bulevardul Republicii, i-a purtat numele de strada Ferdinand, strada principală, Ferdinand, strada principală, Ferdinand, strada principală, Ferdinand. Sunt aici legături, are mai multe vizite făcute în localitate. Propunerea a trebuit să ajungă la Comisia de Atribuire de Denumire, este o comisie la nivel de județ, care avizează aceste schimbări de străzi și în data de 30.08.2018 Comisia de Atribuire din Bacău avizează favorabil proiectul de hotărâre a Consiliului Local având obiect de denumire a unor străzi și o piață din orașul Târgu. Sigur că fără acest aviz noi nu puteam să facem această schimbare. În ceea ce privește costurile,
o să începem cu 1 ianuarie să se schimbe la cei care vin să-și scoată acte de stare civilă, să modificăm și treptat să se schimbe în curs de în câtva timp, iar cei care doresc să schimbe, pentru că dorim să le efortul din partea cetățenilor să fie cât mai mic și sigur că fiind și am centenar, rezolvăm aceste propuneri mai mari. Propunerea cu strada progresului nu a trecut de această comisie și nici nu a avut o justificare istorică și nici nu a avut nicio argumentare istorică. A avut o justificare. Nu, justificare trebuie să fac un istoric, nu o face orice. Mulțumesc. Mulțumim și noi. Dacă mai dorește cineva, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Și înspre ce informare privind organizarea manifestărilor culturale prejuite de sărbătoarea zilei curătorilor de munte 2018. Este doar o informare, avem documentația, dacă cineva dorește să spună ceva în acest sens. O rugăm pe doamna Ana Dichisean să ne spună. Da? Atunci când am primit de la instituția prefectului solicitări pentru a depune proiecte pe anul centenar, administrația locală a depus 8 proiecte, așa cum am depus și în ședința anterioare. Din cele 8 proiecte, a fost declarat câștigător și spre finanțare de către Ministerul Culturii, Ministerul Culturii și Identității Naționale, a proiectului Ziua Vânătorului de Munte din orașul Bucovina, județul Bacău. Atunci am depus 8 proiecte și le reamintesc încă o dată. Deci a fost Ziua Vânătorului de Munte. Acum, 1 decembrie, centenarul Marii Unii, 1918-2018, orașul Bucovina, județul Bacău. Construirea monumentului eroilor din primul război mondial pe dealul Foșna. Reabilitarea și conservarea monumentului eroilor și a osoarului din cartierul Poieni, orașul de Foșna. Reabilitarea, consolidarea și restaurarea ansamblului Bisericii Sfântul Nicolae cu Biserica de Zid, țin din cintă și ansamblul memorial Tejdovna. Reabilitare drum acces către drumul, către Monumentul Eroilor și schițul cuvios Ieftimii cel Mare de pe dealul Cireșoaia, în Sfântul Domnul Județul Bacău. Și reabilitare drum județean DG116, cei către Monumentul Eroilor și Mănăstirea Măgura Vocului situată pe muntele Măgura. Ceea ce v-am spus și în ședințele anterioare. Din aceste 8 proiecte, după ce o comisie interministerială le-au analizat, ne-au declarat câștigător acest proiect și organizarea lui și finanțarea lui. Să știe că la Târgu Ocna a devenit tradiție organizarea acestei manifestări cu Ziua Vânătorilor de Munte. Noi oricum trebuia să o organizăm, dar faptul că am câștigat și acest proiect înseamnă că contăm pe... Mulțumim, domnule Ciubotaru, am înțeles că am și primit banii în acest sens. Deja în fond. Deja sunt în fond. Vă pot spune și pe ce sunt propuși a fi cheltuiți. Dacă sunt veniți și așa atunci pentru acest eveniment, domnul Rusu, vreți să faceți vreo mențiune? Cum din câte proiecte ați depus, până la urmă, nu am aprobat să facem ce, oricum făceam evenimentul ăsta. Cu manifestația asta, cu vânătorii de munte. Până la urmă, eu am niște bani să facem manifestație. O facem mai amplă. Pe care le făceam oricum, nu mi-au format nimic. Să zicem mai efectiv de asta, la așa probat. Se reabilitează după prima curată, iar de 100 de ori mai scump. Da, Ministerul Culturii au spus că, deși toate aceste proiecte, ei ne le-au solicitat, probabil l-au analizat că ei au competență pe partea asta de organizare evenimente în an centenar. Și au evitat să finanțeze lucrări de infrastructură, de reparații. Deși ne-am fi
Dorit? Da, era. Celălalt, ăsta a fost ultimul. Ăsta a fost ultimul. Păi și ce faci să-mi poți de 200 de milioane să-mi pierd? Nu, da. 20.000. De ce în fișa tehnică? 200 de milioane. Am în fișa tehnică, am propus și am discutat cu, cu reprezentanții unității vânători de monte să, să facem. Da, vă rog, am întrebat ce sunt 120.000 de lei. Păi, 200 de ce manifestații? Aduce doar vânători de munte din Europa, ieși, doamne, am da, ce, da, nu-i problemă, dar nu putem, da, este o dedicație, n-ai cum să nu-ți faci. Nu, nu, doar pentru evenimentul de anul acesta. Și atunci noi am discutat cu conducerea unității de unii de punte să facem un eveniment amplu în care să marcăm acest și... Bun, la ce v-ați gândit? La ceva? Merdavi. Da, tot ce ține temul la ceva să vedem. Cheltuieli de realizare a acțiunii proiectului programului cultural, precum și costuri materiale și servicii, costuri de producție, închiriere de spații, aparatură, onorare, prestări, servicii, 20.000 de lei, cheltuieli ocazionate cu transportul intern și internațional al participanților și invitaților, 20.000 de lei, tot ce înseamnă tipărituri, 30.000 de lei, acțiuni promoționale și publicitare, 10.000 și cheltuieli de noastră la participanților și invitații, în limita maximă aprobată, 40.000 de lei. Astea sunt sumele, au fost analizate. Din cele 8 proiecte, vă rog. Trebuie să vă informez că din cele 8 proiecte, unul a fost preluat de Consiliul Județean și drumul de acces pe DJ 116, ce este monumentul Ierului, este în curs de finalizare. A fost răștetat și sigur să toarnă asfalt. Dacă vedeți, dacă doamna președinte, dacă s-a pus discuții. Ați fost să vedeți cu reabilitatea lor? Nu, l-a terminat, când am fost. L-a terminat. Terminat. M-a oprit capătul de la și din cum mă experimente. Eu mă duc în fiecare zi, mai puțin duminică, am mai spus-o la mine. Cum zici, bătaie de nu știu ce firmă și nu știu cine a semnat procesul de bani de recepție, dacă a fost semnat, dacă a fost semnat. Nu știu dacă va semna cineva, nu știu cât a costat reabilitarea acelui drum. Mergeți, dragi colegi, să vedeți cum este reabilitatea în drum. Este cea mai mare bătaie de joc posibilă pe care am văzut-o când la reabilitare am zis, mergeți acolo și vedeți și nu știu cine a făcut-o și cum a făcut-o. Duceți-vă și vedeți, dacă n-am dreptate, mă întrind și plec aici. Nu, de capat, acum s-a făcut niște asfalt de cea mai proastă calitate, după o săptămână de asfalt este ca și dacă calci, dar greutatea mea, cât am urmărit ceva de cheia, am plecat, ia-ți să duce piciorul. Nu mai vorbesc de mașini, tot după urme, șansurile nu sunt făcute, nu sunt nici măcar desfundate, este turnat asfalt peste pământ, cu creangă, cu ăsta, frunză, cu bătaie de joc, bătaie de joc, mergeți și vedeți. Dacă tot ați adus vorba de asta. Iar în ceea ce privește acești bani, nu știu cum cine au calculat ei să le dea atâția bani, să facem un eveniment, 1.200.000 de lei, 120.000 de lei, măi, nu știu cât ar fi costat, știu eu, reabilitarea monumentului de la Poieri sau știu eu, nu știu ce, sau ăsta la altul de pe muntele Măgura. Eu cred că cu banii ăștia făceam monumentul de la pâine, era ceva 100 de ani de la luptele, de la centenarul României, 100 de ani de la, când au, de la luptele de aici, de la unde, de la Oituz, de pe Cireșoaia, de la Oituz, au murit la țară să nu. 1.200.000 pentru niște, pentru o manifestație care, pe care noi oricum o făceam în fiecare zi. Dar dacă ați primit banii ăștia, nu vă acuzați mai acuz, păi acum s-au gândit să vă dea atâția bani pentru o manifestație și cum au dat banii ăștia să reabilităm un moment istoric. Chiar nu înțeleg, nu știu cum, după ce criterii au repartizat banii ăștia. Da, asta e. Aș trăim în România și ne ocupă să... Doamne, nu știu, v-am spus, nu știu, dacă îți vorbiți cum este cu dedicație, trebuie cheltuiți într-un fel, sper să-i cheltuiți cu discernământul ăsta. Mulțumim, domnul Cursu, mai sunt și alte discuții, dacă nu trecem la următorul punct, informare privind organizarea manifestărilor cultural-artistice, zilele orașului, este informare. A fost informare. Deci este a doua informare, trecem la ea, prima a fost tot informare cu zilele vânătorilor. Informare privind organizarea manifestărilor cultural-artistice, zilele orașului Târgu Ocna,
Și o să-l rog pe domnul Ciubotaru să ne dea câteva explicații cum s-ar cheltui banii cei 190.000 de lei. Așa cum am făcut de fiecare dată, venim și acum și spunem că dacă dumneavoastră ați aprobat 15.000 de lei pentru premierea cuplului care a venit 50 de ani, s-au cheltuit 13.500. Și aici avem stare de plată 11.750, tot ce înseamnă parte de flori și aranjamentul locației de acolo 1.000 de lei și partea de servire 750 de lei cu două societăți din Târgu Ocna. E vorba de Gardenia și Sececol. La partea de producție artistică, tehnică, servicii, conexie și alte cheltuieli, a fost aprobat 175.000 de lei și aici au fost cheltuiți astfel. Prin contractul cu Axial Music, societate autorizată să facă aceste tipuri de manifestări, 134.500, asigurare cheltuieli la ansamblul artistice din Ucraina și din Republica Moldova, 5.800, organizare eveniment întâlnire delegații oficiale 17-18 august 23.450, asigurare servicii delegații străine 7.100, alte cheltuieli suveniruri 571 lei, promovare TV 3.570. Vă spun că toate aceste sume au fost contractate și au fost susținute de către agenții economici din Dubovna, cu excepția lui Secea Axia Muzic. Vă pot spune și societățile. Societățile sunt Sece Măgura, Sece Risto Vero, Sece Cont, Cont, Trioprod, CTG, Cristal, IA Iona Măcari și Radio M plus cei cu promovarea. Mulțumim, domnul Ciubotaru. Ar dori și eu un scris ceea ce ați comentat. Dăm cuvântul domnului Rusu. Da, mi-ați spus cum ați repartizat acolo banii și cum i-ați cheltuit, cât i-ați dat lui Florinul Pancu și eu ce mi-ai făcut. Eu nu mai întreb. Adică, da, mi-a interesat ce v-ați spus. Dar am constatat un lucru și nu numai eu. Nu numai eu. Au fost organizațiile orașului au fost cele mai slabe, cel mai slab eveniment organizat cu prilejul zilelor orașului, de la prima ediție până azi. Este constatarea mea și am observat. Nu știu ce s-a întâmplat, agenții comunici nu au venit, lumea nu era în parc, artiști din aceștia mai de mâna la la, nu știu aceștia până la urmă, s-au fost și de la noi, în afară de voltaj și nu știu ce ar venit acolo. Dar constatarea mea, lume puțin, agenții economici, nu știu ce beneficii au adus economice au avut orașul nostru de pe urma acestui eveniment. Trebuia să vă orientați, să nu ne faceți odată cu asta. O să ne orientăm, pentru să ne ziceți. Să nu facem odată cu Băneștiul. S-a dus multă lume la Bănești. Una peste alta a fost un eveniment, după părerea mea, și a multora cu care eu am vorbit, slab față de cei de la. Foarte slab. Pare rău că vă ești așa, dar vă spun, nu cred că a adus un beneficiu economic din rând orașul. Pentru că asta e și scopul. Lumea vine, agentul economic acolo, să produce până acum din sponsorizări câți bani? Din sponsorizări 31.473 de la bugetul local 157.018. Un miliard jumate și... Ce pot să vă spun că an de an agenții economici din Târgu Ocna au nu au mai participat la organizarea acestui eveniment, dar acesta a fost o singură firmă din Târgu Ocna care a participat. Vă regândiți că nu știu dacă la anul noi putem continua tot așa. S-a cheltuit 1.500.000 fraților pentru un eveniment care nu a ieșit, n-a ieșit evenimentul, nu va ieși, că e organizat în primul nevoie. Noi l-am votat, am aprobat, am fost de acord, dar nu trebuie să putem, dar uite că nu iese. Haideți să regândim evenimentul, dacă mai facem sau nu facem, toți am fost de acord să-l facem, până la urmă nu iese, că nu iese. Ne-au luat înainte cei din jur, la Onești, nu știu cine au venit, la Bosteana, la fel, dar mâine, la mâine, prea, anul ăsta n-a ieșit, din păcate. Îi dăm cuvântul domnului consilier. Am anticipat de acum 2 ani de zile că zilele orașului sunt scumpe și în general sunt confiați cu total. Vis-a-vis, am spus de fiecare dată, că ne facem cele mai scumpe zile ale orașului, față de alte localități mai potente financiar, să zic.
Acum ai tardit. Banii s-au cheltuit, ați dat și asumă. Acum, dacă îmi dați voie, nu știu dacă a fost un fiasco sau nu a fost, problema este că în ceea ce privește pachetul, știu eu, de artiști, dacă și voltaj și alte trupe... Nu mai voltaj, trebuia să ne ducea, dar cum se făcea pe vremea? Ducea de fiecare artist, da, ai agitat pe ăla, exact. Ok, i-a stat un pic. I-a dat 1.700.000 lui Florin și Badun și Făzii oraș. A ajuns iar o masă pe invitație 23.750. Nu știu cât a ajuns masa sau ce a făcut, asta nu. Dar vreau să spun, totuși, Florin după axialul de 1.700.000 trebuia să rupă tot. Nu, 134, nu 1.700.000. 1.300.000 și... Mulțumim, dacă nu mai sunt... N-am putut lua măcar exemplu celor din Românești care a aduc un berat, el face tot pachetul și cu o chestie minimă de la Consiliul Local face un spectacol. Mulțumim, domnul Măciu, că dacă nu mai sunt și alte comentarii, aș dori să trecem la ultimul punct, întrebări, interpelări, răspunsuri, dacă aveți... Vă rog. Dacă nu sunt, declar ședința închisă. No, vă rog, domnul Iaru, păi da, stau. Referitor la declanșarea unor comentarii enorme pe Facebook vis-a-vis de drumul ăsta unic, făcut spre piață. Părerea mea, am mai stat și eu vorbim cu alții, din spre piață. Din spre piață, exact. Că ar fi fost mult mai bine să fie din bulevard spre piață, sensul unic, mă gândesc, și totodată trebuie pus un semafor acolo, pentru că oricât ne-ar chinui, nu se poate face cu imitarea. Deci, unul ies altul. Am observat că sunt oameni care, săracii, aleagă pe trecere, ca să nu stea mult. Ei, pășește apă și trebuie să oprești. Ce să faci cărnatul? Asta e părerea mea. Mulțumim, domnul Iaru. Domnul Rusu? Am văzut și eu multe comentarii, acum mai vorbit și cu unii cetățeni, făcând abstracție că eu stau în zonă, nu mă deranjează că mă duc la cap, oricum mă duceam la cap orașul, să mă duc la cap acasă, nu e așa ce fel de problemă, îți fac la stânga sau la dreapta, dar nu este corect. Descărcare dintr-un drum principal, obligator, n-au cum să ne impună drumurile naționale, că așa s-a discutat cel dată trecută, că ne impun drumul național, că este proiect, n-au cum să ne impună să facem o descărcare, să intrăm. Ne impune. Aia e strada noastră, e orașul meu. Gândiți-vă că acolo ne ducem la câteva obiective când facem la dreapta, din spre Onești, spre primărie, spre Comănești. Ieșim de pe bulevard, ieșim de pe drumul național. Ne poate obliga cineva, ne poate interzice drumul național să nu facem la dreapta? În condiția ați închis drumul, în condiția în care acolo este acces spre piață, spre piața fraților noștri din Basarabia, spre mai nou, spre Ștran, cândva asta, și spre Salina, să mai cerem să trece drumul invers pe partea asta la altă, să duceți spre Salina, nu puteți să închideți. Faceți-l cu sens unic, eu sunt de acord că trebuie sens unic, dar de partea asta am fost. Nu, eu știu, veniți acum, ăsta veniți cu tot felul de adrese, dar n-au voie drumurile naționale, n-au drept. Faceți demersuri la ei să facă, să nu... Da, mi-a scăpat, dar eu cred că și noi. Să luați legătura și cu poliția. Domnule! Așa și să fie nemulțumită și nu numai pentru asta. Este nemulțumită că este pus semnul de oprire interzisă în față la Zambier. Nu face niciun fel de reclamă și nu am niciun fel de problemă să fac plin cu ei, dar 15 metri mai în spate, orice mașină oprește la Basimon, orice camion, camionetă, ăștia își dau jos acolo sacii de ciment și ăsta. Ce să înțelegem de treaba asta? Ce să înțelegem? Ce să înțeleagă oamenii? Dom'le, pe ăsta trântiți și pe ăla cu 10 metri în spate, nu e niciun fel de problemă cu oprește acolo camionul și nu mai blochează circulația. Acum devenim suspicioși. Basimonul de atâta timp face acolo, nu se întâmplă nimic. Zamfirul nu poți opri să meargă omul, să-și facă cumpărături cu sacoșa. De ce nu-și desface marfa
prin spate pasionul, faci un magazin de prezentare, dacă tot ia, dar până la urmă, și pasionul nici nu știu dacă i-ați dat autorizație de funcționare. Ori suntem stațiune de interes național, ori suntem târg de desfacere a mărfurilor și a bricolajului, produse de bricolaj în centru stațiunii. Nu se poate, haideți să luăm, să știți că lumea este nemulțumită și să te supărați că ăla postează pe Facebook, unul sunt comentarii, uitați-vă, urmăriți-le și o să vedeți, lumea este nemulțumită, haideți să găsim o soluție. Eu știu, veniți cu adresa, acum îmi spuneți că au venit de la drumul național, nu, nu este corect. Drumul național, până la urmă, tot dumneavoastră le puteți controla. Că guvernul PSD din țara asta controlează totul, începând de la femeia de servici, de la orice instituție din asta, orice direcție sau de concentrat, dacă nu PSD listă o dă afară, n-are cum să are obligatorul trece, până la primul ministru și șeful parlamentului. Este, aveți prefect, Consiliul Județean, este, avem deputat de Târgu Ocna, insistat la ei să vorbească la drumul național, băi, lăsați-ne să facem sens unui corect, unui corect în Târgu Ocna. Nu e nicio scuză, nu aveți nicio scuză, să știți cu asta, eu citiți-o, dar nu este o scuză la drumul național, dar nu ne putea obliga, nu. Eu aș zice să trimiteți pe cineva să conflex, să taie ăla de acolo, că așa e corect. Comunicat cu poliția bună. Păi ăștia acum au simțit miros de sânge să moră dacă lăsa acolo, frate. Bun, eu lăsat. Era unul, tocmai pe variantă cu girofarul la loc. O fi trecut săracul omul când a știut. Bă, prevenție! Dar lasă-mă răcanetul, el e militian și e bun și e smeche. Dacă atunci când s-au dat la ei cu scandalul de la Salina, așa copii cum îți erau, de nu-ți vine să crezi. Dacă se interloc, au voie. Dacă sunt oameni care respectă legea, ăștia trebuie să mulțumim. Mulțumim. O să-i dăm cuvântul domnul Bucur, după care domnul Maciucă. Deci, cuvântul înainte de a prezenta domnul Dăbătaru argumentul pe care s-a avut la sigurată de acum, eu am îndrăznit să pun pe o foaie de copie câteva proponente, pentru că vreau acolo am zis la mână. Și o să vă dau fiecăruia dintre colegi consilieri pe propunerile mea, pe care, dacă puteți îmbunătăți, dacă nu luați considerare, dacă nu se pare oportună, eu am să dau citire ca să rămână și pe în conștiința cetățenilor. Deci, propunerea de amplasare de indicatoare de circulație rutieră pentru fluidizare trafic în oraș cu Târgu Ocna, zona Castroane. Pentru a eficientizarea și descongestionarea traficului în zona Castroane, propun. Deci, la Maria, pardon. La regimii, la Castroane, Maria, și pe cu multe deci, în zona piesei reginei Maria. Da. Nu, frumoasă. Că asta, când am scris-o Nu era născută. Nu vrem să vedem. Deci, urmă, circulația pe ambele sensuri pe strada 9 Mai. Adică așa cum a fost înainte. Și atunci rezolvă problema. Dar ca să nu se... avem problemele dinainte cu congestionarea traficului și nu știu ce, presupune anumite lucruri. 1. Ridicarea actuală semne de sensuri și acces interzis, evident, ca să poată circula pe ambele sensuri. Montarea indicatorului obligatoriu la dreapta, la ieșirea de strada 9 Mai, către DN12. Și atunci nu se mai blochează, pentru că toată lumea va fi obligată să facă la dreapta și nu mai așteaptă să dea prioritate pe drumul principal. Montarea de indicatori interzis a se vira la stânga, la intersecția DN12 cu strada 9 Mai. Și în condițiile astea nu se va mai face pe coadă pe Bulevardul Ferdinand. Așa. Montarea de indicator oprire interzisă pe strada 9 Mai, în dreptul casei Borisov. Pentru că acolo ați văzut, chiar în dreptul casei Borisov, dacă parchează, oprește cineva, s-a îngustat, nu mai poate permite circulația în ambele sensuri. Și în fața magazinelor Rodier și Bungheț și a magazinului Orici. Realizarea unui sens giratoriu la intersecția DN12 cu strada 1 Mai, pentru că cei care vor să facă la stânga pe 9 Mai, se duc în sensul giratoriu, fac giratoriu și după aceea intră pe 9 Mai imediat la dreapta. Și parcarea de pe strada 9 Mai să fie parcări cu plată pe sistemul SMS pentru un tarif progresiv în funcție de timp. Adică dacă ai o oră, plătești un leu, să zicem.
un tarif modic. Dar dacă lucrezi la bancă sau lucrezi undeva în zona adiacentă și îți lași mașina dimineața și o mai iei seara și cu ocazia asta prejudiciezi pe toți de acolo, o să plătești 15 lei. Cam asta este propunerea mea. Poftim? Sau dacă e de vânzare și... Sau dacă e de vânzare, cu atât mai mult dacă e de vânzare. Locatarul și face. Păi locat, nu. Parcarea cuplată între orele 7, 18 și în funcție progresiv pe tarif orar. Dacă stai o jumătate de oră, nu plătești nimic. Dacă stai în schimb de la mai mult de o oră în sus, plătești cu cât stai mai mult, cu atât plătești mai mult. Trebuie să făcute și locurile de parcare. Păi sunt acolo locurile de parcare. Numai că ele nu sunt un sistem de plată, sunt un sistem cu SMS cu număr de telefon și putem avea exemplul Slăvicului care are sistem de plată a parcării cu, prin sistem SMS. Și ultima chestiune, instalarea de sau semaforizarea trecerii de pietoni acolo din față de la Zanfir. Asta este propunerea mea pe care am să vă dau dacă suport la amendamente și îmbunătățiri fără drept de a vedea. Domnul Cumătoră, cu mulțumim, domnul Măciucă. Deci mi-aș fi plăcut ca în ședința asta să votez instalarea camerei de video, dar de zile. Chiar să treacă prin Consiliul Local ajutorarea la două familii care au avut incendiu în cele, n-am dorit așa ceva. Au fost ajutorare, ce-au primit acum. Deci prin Consiliul Local. Da, să treacă prin Consiliul Local, ca să stabilim și noi o sumă. Ați aprobat odată cu bugetul niște valori. Am aprobat multe dată cu bugetul și nu s-au respectat, nici am trecut și nici anul ăsta nu se respectă. Chiar dacă primesc materiale de ședință mai târziu decât prevede legea, să știți că mă mai uite. Să vă spun probleme care sunt în oraș cu sunt capace de canalizare care lipsesc pe strada Tăbătari, pe strada Bocele, nici în reabilitate. Și există un real pericol, mai ales că pe strada Tăbătari este o stradă folosită de centru, de garanție și sunt multe lucruri de scurt. Da? Nu s-a primit răspuns la o sesizare pe mediu a unei persoane de pe strada Progresului, Panaitul Lucita, care e depusă de peste o lună. Nu s-a primit un răspuns din partea primăriei la o cerere de studie de teren, în gura Slănic, spre Slănic, da? Am vorbit cu doamna secretar. A apărut o groapă sub garaje, în spatele la euro. La el 2-3, a apărut, s-a surpat terenul și a apărut o cavernă, probabil a fost un deci ceva. Și primăria, având în vedere că are acolo garajele care sunt concesionate, poate să ia măsură. Școala din Poeni. Știți cum a început anul școlar, școala din Poeni, nu? Cu un gaz deplorabil, cu tavanul care stă să cadă. Da? Și e rușinos. La fel, marginea drumului pe orașul Târgovna, în orașul Târgovna, orașul stațiune Târgovna, este cu un problem. Așteptăm într-o proiecte pentru Casa Borisov, să ne reprezentați și cinematograf. Mai avem o problemă socială la un dosar de care s-a spus că îi se va retrage ajutorul social. E o persoană bolnavă și până când vă aduce toate actele, eu vă rog să-l mențineți, pentru că o să vă aducă toate actele medicale necesare, pentru că nu te programează azi la medic și peste două minute îți dă. Este un caz medical social. Și ca să aibă asigurare medicală, și foarte bine, trebuie să fie... Nu l-am încercat, trebuie să mă... Da? Vă spun și numele sau și eu? Nu știu, nu am vedere să cheme. Nu, am spus. Da.
Mai aveți... Mai avem și aia. Mai aveți alte întrebări? Domnul Măciucă. Da, domnul, îi dau cuvântul și nu. Mai am cu una singură. Haideți, vă rog, ca să limităm timpul, că avem foarte multe discutat. Am dorit să se pună niște indicatoare spre Monumentul Eroilor la Cireșoara. Da. În poem, un indicator frumos, normal. Mulțumim, domnul Măciuc, că executivul a luat la cunoștință, probabil că dăm cuvântul. Da, am auzit un pic și la domnul Bucur, sunt în același sentiment, în același sentiment cu dânsul. Aici am văzut că scrie parcările să fie de pe 9 mai cu plata în sistem SMS, dar trebuie să spunem că e și prelungirea după drumul național. Deci, care sunt în jurul, da, jurul nu mai are de pe 9 mai. Opunerea suport amendamente a făcut. Da, da, da. Și la ce mai, ce probleme mai sunt în oraș, dacă stăm să ne gândim, pe strada Cuptean Cușilă, chiar pe toată, deși sunt prevăzute locuri de parcare laterale către calea ferată, sunt oprite mașini și niciodată nu se poate trece. Sunt una lângă alta, de fapt este numai o singură bandă de circulație. Acolo ar trebui neapărat oprirea interzisă, pentru că sunt în cinderii blocului, dacă mergem, vedeți că au locuri de parcare. Le las acolo pe Capitan Bușilă și nu, chiar nu se poate circula. Dacă mergeți pe spre Gălea, o să vedeți că tot timpul trebuie să vă intersectați cu o altă mașină, nu aveți unde să trageți, pentru că sunt una de doamnă. Și e valabil de la o pugară până la podul Gălea. Nu știu, trebuie făcut ceva. Asta ar mai fi... Restul e ok, domnul. Mulțumim. Dacă nu mai sunt, domnul Iurea, poftiți. Acum două ședințe anterioare am venit cu propunerea locul dintre cele două monumente. Și domnul administrator, Cinstie, a spus că nu este locul aici în domeniul publicului. Așa este? Deci, nu-i domeniul. Nu-i domeniul public, nu? Dintre cele două monumente, acolo nu este spațiu verde, nu e domeniul privat. E domeniul privat. Da, dar numai că nu e delimitat. Păi, putem să aflăm și anul Cinstie pentru că știți de ce? Primăria îi cosmetizează terenul. Și nu cred că e normal, eu cred că e obligat așa persoană. Nu se verifică asta. Vă spun că pe banii primăriei se cosmetizează acel teren. Și eu zic, să verificăm. I-am venit cu ideea că se face o parcare acolo, că se predează la așa ceva, locul ăla. Sau poate, cu proprietarul găsit să o soluție, să face un schimb de teren. Și atunci terenul ăla să devină locului. Sunt 30-40 de locuri de parcare fantastic. Mulțumim, domnul Iurea. Tot terenul de acolo este... Cât este, da? 40 de metri. Mulțumim. Parcă la și restul sunt... Dăm cuvântul domnului Cristian. Nu o să ridic o problemă prea ridicat la urmă, că la zile nu prea am motive. Acum, nu numai că fac parte din Comisia de Urbanism, dar vreau să aduc, în atenție, vreau să stăți la Biroul de Urbanism. Prin activitatea care o am, ești și tot mă iubesc de acest birou, care de foarte mult timp stă într-un singur om autorizat, calificat. Și acum, cât ar fi el de capabil și un om capabil, o persoană capabilă, acum e și concediu de maternitate. Deci, efectiv, acum suntem în situația ca cel puțin vreo două luni, să nu se poate emite niciun certificat de urbanism, în ce mă privește, vine iarna și așa. E o presiune imensă, nici o autorizație construirii, nici o autorizație construirii, mai ales că soluții sunt și mai trebuia să știm că perioada, scuzați-mă, de gestație la un om să știe că e 9 luni. Deci puteam să știm, să fim pregătiți din timp cu o variantă de rezervă. Cu cursurile care trebuie, cu astea, nu să chinuim un om să plecăm de acasă, într-o spre maternitate sau mai știu eu ce. Deci, și repet, presiunea este extrem de mare din partea cetățenilor, care țin de... Plus că eu și fac parte și Comisia de Urbanism, dar spune, domnule, dar voi acolo ce faceți acolo? Nu erați pregătiți. Să faceți. Deci, nu putem bloca un oraș și sunt soluții și sunt sigur că îi veți găsi, dar cât mai repede. Deci asta e. Am vorbit și în particular cu asta, deci asta e. Mulțumim, domnul Antochi. Dăm cuvântul domnului Cristi Ciuda. Păi, într-adevăr, la Departamentul Urbanism avem o problemă,
dar să știți că nu am stat cu mâinile în sân. Am făcut de două ori concurs acolo, pentru ocuparea postelor vacante. Ultima oară au participat două persoane. Prima dată n-a participat nimeni, s-a reluat procedura. Fiind funcții publice, procedura este destul de complicată, că trebuie toată documentația avizată de Agenția Funcționarilor. A doua oară au participat două persoane, dar din nefericire n-au reușit să treacă de proba, să acumuleze cele 50 de puncte pentru a intra în proba de interviu. Și deja trebuie să documentația este retransmisă la București pentru reavizare. Dar până atunci am făcut... Dar există mai eu pe la Oxford, la dumneavoastră, asta e, nu? Nu, subiectele au fost de bun simț și din bibliografia care a fost afișată și prezentată, acum nu discut eu de calitatea competitorilor. Ce pot să vă spun, că am avut o adresă la Consiliul Județean, către Departamentul Arhitecturilor și să găsească o soluție provizorie până la organizarea concursului și declararea potențialului câștigătorilor. Da. Vreau să doar... Mulțumim, îi dăm doar... Doar o secundă, vreau să spun referitor la această situație neplăcută cu acele semne de circulație. Domnul Rusu, vreau să vă spun că nu am stat cu mâinile în sân. După ce a apărut prima zonă interzisă în fața unui agent economic, imediat am invitat la o întâlnire în cadrul instituției toți agenții economici din acea zonă, și taximetriștii. În data de 9 a 8 au fost prezenți aici reprezentanții taximetrelor, reprezentanții lui Zanfir, lui Munca, încă a doilea agenție economie, Roga, Green Trading, și a participat domnul director de la Drumuri Naționale. Au fost discuții cu privire la găsirea unor soluții de fluidizare a traficului și după acea întâlnire, pe data de 14 a 8-a, noi am redactat o adresă care am trimis-o de Direcția Regională de Drumuri Iași, Poliția Rutieră Târgoviște, și vă spun că având în vedere mai bună fluidizare, propunem următoarele măsuri. Executarea de marcaje rutiere și montarea de indicatoare specifice privind staționarea interzisă din zona magazinului Zanfir, de la intersecția DN12A cu strada 1 Mai, deci tot ce acolo, până în zona de parcare acces hotel Măgura Târgoviște. Deci până aici să fluidizăm și să fie liber, într-adevăr, 4 benzi. De asemenea, anularea marcajelor și a indicatorului trecere pentru pietoni din zona magazinului Vasion. Și ați văzut că acum la ultima trasare, acolo nu s-a mai trasat trecere de pietoni, dar încă a rămas în conștiința târgovenilor să treacă pe acolo. De asemenea, executarea de marcaje specifice, linie discontinuă pentru zona intersecției DN12A cu strada 9 Mai, pentru a permite accesul pe strada sus menționată în vederea realizării sensului unic din 12A către Capitanul Șilăr. Deci noi așa am propus inițial, acum a fost o altă propunere și e interesantă. De asemenea, executare de linie discontinuă în zona hotelului Havana. Din toate propunerile astea, până acum ne-am trezit că nu s-a marcat trecerea de pieton, dar a apărut sensul unic invers. Eu sper că aceste propuneri și inițiativa de pe mediul virtual e un lucru bun, se vor sensibiliza instituția următorului centralului. Da. Da. Deci noi am făcut adrese cu ei, am participat aici domnul director general, iar legislația, ordonanța 195, spune așa că autoritățile administrației publice locale au următoarele atribuții. Pe lângă toate alea, stabilesc reglementări referitoare la regimul de acces și circulație, staționare și parcare pentru diferite categorii de vehicule cu avizul Poliției Rutiere. Deci toate reglementările se fac cu avizul Poliției Rutiere. Mulțumim, domnul Ciupotan, domnul Rusu. Domnul Magnistrat, eu nu vă zic că ați stat cu mâinile. Adică nu am stat degeaba asta, Rusu. Nu, poate ați stat în buzunar, să nu știu cum ați stat. Dar, haideți spuneți-ne, cine a pus totuși semnul? Eu știu că l-a pus, la Sfântul Primăria a pus semnul acolo în fața. Montarea lui. Montarea lui, la recomandarea instituțiilor. Păi și ce v-a obligat cineva să-l puneți? La recomandare? Păi dacă eu vă recomand acum să plecați, să vă dați demisia, vă dați? Păi și atunci ce facem? La recomandare? Păi de bine, trimiteți un om acum, sunați-i pe Dan Michițeanu, trimite un om cu frețul tăiați-i. Că nu-i corect ce a făcut acolo. Haideți pe bune acum, corect. Uitați-vă în oraș, că e nemulțumită lumea la recomandare. Pe nerecomandat. N-au decât să-și facă variantă DN12A. Dacă nu le convine să treacă la noi în oraș. Făceți-vă, mă, variantă de mers. Faceți una pe peste drumuri sau găsiți alte variante, tuneluri și mai știți să faceți.
Și asta e situația. Treci într-un oraș, treci, mergi încet, asta e viața. Nu putem bloca strada. Chiar e blocată strada aia, complet. Nu mai știe lumea ce vrei și cum are recomandarea. Scoteți-i de acolo și ați rezolvat problema. Sau faceți sens unic de aici încolo. Așa am făcut. Așa am făcut pe aici. Da. Nu îi propuneți, dar tu puneți un semn acolo și gata. Fără recomandarea lor. Puneți un sens. Să vedeți că e cum se deblochează. Spune asta cum zice domnul Bucur. Este perfect. Nu sunt perfect, nici al domnului. Da, trebuie lucrat. Sunt perfect pentru dumneavoastră, pentru mine sau pentru cetățenii. Măi, eu să mai auzim niște discuții. Vă rog să-mi dați voie să mă întrebui, eu v-am întrebat. Nu poți să blochezi acolo, vedeți că sunt acolo, dar luați în calcul, domnul Sixtini Panțărău, luați în calcul că parchează acolo cetățeni care locuiesc în zona aia, sunt undeva magazine, sunt niște instituții, cum s-a întâmplat acolo, cum s-a întâmplat acolo, cum s-a întâmplat acolo. Nu s-a mai auzit, vorbește toată lumea, vă rog frumos, vorbea domnul Rusu. Nu puteți, drumul ăla trebuie făcut pe un singur sens, dinspre Bulevardul Ferdinand I spre strada Cântambușilă. Altfel nu veți rezolva problema asta. Faceți cum vreți. Domnul Bucur, era domnul Grozav, deci după aia dumneavoastră și eu puteți spune asta despre asta. Au fost invitați răzeți pentru negligență de partea acolo. Deci au făcut adresă să vină și vin și că-i plii dacă stau toată ziua la stradă. Au alte opinii și știu mai bine decât noi. N-am venit, am refuzat sau dat accidentare. Este așa cum m-am amenizat. Da, eu sunt am fost invitat și n-au venit. Că nu pot. N-au atat treabă de multă, n-au putut participa. Că noi, dacă propunem ceva, de deci am fost bucuri. Ar mai spune și ei câte ceva strâng în stradă. Doamne, nu-i bine așa, aici am stat și vedează copilul. Sau e foarte tare. Să fim constructivi într-o discuție. Nu. Pe urmă venim tot aici cu caietul, că nu stă băieță, cum o să zbăzuiară. Imediat, dacă se întâmplă ceva și cu litvan, îs acolo. Dacă se bat doi interloc, nu găsești pe niciun. Toți s-au scund și pe urmă zice, vii să dai tu semnantul sau grozamule, tu ai văzut. Iar vine în marcul să semnească pe care i-a dat o fală în lor. Nu e corect. Am avut morți în orașul Târgovna, care a murit la fosta cofetăria Florilor. N-au fost niciun acolo. Cum s-a întâmplat, dar în stradă, cum ai oprit-o dacă și... Pentru o urgență. Am văzut-o pe mama, cad de jos, în picioare, sau eu și cu care. De ce ai oprit? Imediat veni milițiarul cu caretul și... Pe locul unu, domnul Arghetu. Da, domnul Arghetu. Nu știu să facă demesie, domnule. Dar la o discuție principală, să discutăm problemele orașului și cum ar fi să fluidizeze mașinile și să avem cât mai bine, nu vin. Iar e vinovat executivul. Da. Ăștia au un șef acolo, îl chemai, faci, domnule, vinul, dar... Păi ești raza orașului meu și ești raza orașului meu. Noi am făcut adresa oficială la toate entitățile... Da. Deci așa s-a făcut. Profesarea avea, era concediu, ce era? Are cuvântul domnul Măciucă și după aia domnul Bucur. Vă rog frumos să vă respectați, că nu vorbiți unii peste alții. Domnul Bucur, am văzut în oraș, în mașinuțele pe care fac mai mult oraș, în Siberia, pe care și puile și așa. Ce vă stau? Adică trebuie motorizat, le conteze bani către scurt, nu am să vedeți. Deci au văzut mașinile, dacă o fac un praf mai mare, există așa, fără. Și a doua problemă, aș vrea să știu și eu unde se duce piatra cubilă, care este extrasă de pe strada Salinei, unde este depozitată, ce se întâmplă cu ea, ce să fie întreabă și am vrea să știm. Da, piatra publică bazală, trebuie să da. Este depusă în curtea care acum se află în administrarea lui Sece Uchil Conseca, din partea de jos de la adăugostul de căi. Da, mulțumesc. Mulțumim, domnul Bucur. Foarte scurt. N-am pretenția că asta, propunerea mea este perfectă. Și vă spun încă o chestiune. Dacă facem sensul, cum a spus, și noi o să completăm cu alte măsuri. Hai să nu le completăm. Vă dau scris de pe acum, nu o să rezolvăm problema. Dar nu putem nici să le luăm, nu putem să le luăm nici bani, că deja oamenii au cumpărat de taxe și ăsta. Hai să le iei bani. Dacă nu o să impunem... Luați bani și o să vedeți ce o să faceți. Dacă nu o să impunem totuși niște bani să-i luăm la aceia care fac tendențios chestiunea acolo, adică își lasă cum să cumpărâne mașina, și o lasă spre vânzare acolo și nu mai mută și etc. Vor da de 20 de locuri.
atunci o să mai mult. Atunci o să ne trezim. Care sunt cu blocaj, o să fie un asta mai mult, 20 blocuri. Parc de mașini, de vânzat mașini. Dragilor, aveți administrat acest oraș, noi v-am adus în fața dumneavoastră unele probleme ridicate de o parte din cetățeni, ne mulțumiți de sensul de trecerea interzisă pe această stradă. V-am dat și soluții, să nu ziceți că am venit numai cu critici și nu ăsta. Faceți cum credeți că este mai bine, noi v-am propus cum este mai bine. Acum, cum este cea sănătă, acum cu montarea acelui semn de circulație, trecerea interzisă dinspre Bulevardul Ferdinand de Andrei mai nou, dinspre toată lumea, dinspre DN12A, spre Capitanul Cedă, nu este corect. Și asta și de ce nu este corect? Uitați-vă la câtă lume este nemulțumită. Dacă ar fi fost corect, lumea era mulțumită. Nu trebuie să facem în considerare recomandarea, nu trebuie aparte. Nu o completare cu ce a zis domnul. Adevăratul blocaj, care e acolo pe 9 mai, să spun acum spus, acolo e mașina mașinile care se opresc, cum a zis, la Borisov și în partea asta la Orange. Dacă acolo nu s-ar mai opri, celelalte au loc de parcare. Și atunci s-ar putea circula liber pe două semnuri. Asta tot ce am Borisov am facilitat să parcheze proprietarii blocului A1. Deci în incinta casei Borisov până când se va face un proiect acolo de reabilitare a ei. Deci și dorește să parcheze. Nu mă, trebuie să facă clădire. Și chestia cu mirapul la stânga acolo. Doar două semnuri iată toată strada, să le dă la prioritate la ăștia. Dar dacă au făcut obligatorul la dreapta, să descurce pe la strada. Haideți să vorbim până mâine. A, nu rezolvăm. Mulțumim frumos, mai sunt alte declarședința. Domnul primar, știți că cu parcarea tot nu s-a liniștit. Și mă angajez să fac eu raport la unitate. Ați făcut un raport doar? Nu i-ați făcut. Sigur că el și dacă nimeni nu ia măsuri, e normal. El îi fac un raport. Știi cum să văd eu dacă... Spuneți-vă. Numai o secundă. Eu nu am început ședința așa pentru că nu am fost numită, că altfel aș fi nominalizat și pe cei din sală, dacă sunt invitați, așa conform legii. Conform legii, așa, dacă nu, vă rog să supunem la vot totuși sau să facem ceva, dacă... Nu spune. Dacă... Nu, dar poate să vorbească. Eu sunt aici să vă spuneți, domnule. M-am gândit, dragi apasului, că sunt cetățean al acestui oraș stațiune, stau pe negru vodă numărul 4 și am și eu două probleme mici. Unul, aș fi curios, dacă într-o stațiune poți crește în zona 0 cai, porci și toate alea. Și a doua problemă, curge un cureaș acolo de ani de zile, pe strâmb, tai o stradă în două. Dacă chiar nu se găsește un tub să se pună astea... Ați făcut o solicitare scrisă în acest sens? Cu tubul? Sau cu primar? Dar au fost depuse o grămadă de reclamații aici. Toată strada a spus că au depus... E vorba... Săptămâna asta, cu acea zonă din acel șans, s-a introdus rețea de canalizare și... Nu s-a rezolvat. Săptămâna asta s-a introdus rețeaua de canalizare și... Și legătură cu animăluțele astea. E voie ca în centrul stațiunei să crească porci, cai și vinde porci pe internet? Adică e fermă, iar acolo. Eu mi-am făcut odată, gard. Geamuri schimbate tot când a luat foc. Cine-i dă voie să facă chestia asta? Filip, domnul primar. Domnul Filip. Deci păi s-au fost trimise, cică, și aici la primărie. Cine a trimis? Toți vecini. De când stați ai scris 5 rânduri și lăsați-mă aici. Nu pot să mă duc eu să fac. Scrieți 5 rânduri acum, domnule primar, mă duc la cunoștință. Ok. Când scrieți 5 rânduri și rânduri la mine și o să vezi ce măsuri luăm. Niciuna. Sigur, da. Corect. Nu am avut așa ceva. Mulțumim, executivul. Ok, vă rugăm să faceți scris. Ok. Da? Mulțumim. Am două probleme. Am înțeles că cu canalizarea s-a rezolvat. S-a rezolvat și... Hai, ați finalizat acolo? Dar e în locul... Filmele astea se finalizează. Da. Și...
Da, s-a hotărât, merge